Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes. The show goes on. This is my home. They're gonna need a
Oh da, bun baby, suntem live în seara de cripto, episodul 10 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, Taco Trump este la datorie. Dacă ați văzut videoul de ieri în care vă ziceam scenariile pentru ce se va întâmpla cu acest deadline pe care Trump l-a setat și de data asta a mai setat unul în trecut, știi foarte bine că în fiecare săptămână are câte un deadline. E bine, ultimul a fost ieri și vă ziceam că cel mai plauzibil scenariu este ca Trump să facă din nou un taco și să facă o înțelegere și o prelungire a acestui deadline pentru Iran, ceea ce s-a și întâmplat. Dacă n-ați văzut videoul de ieri, puteți să-l urmăriți, aia era cea mai mare probabilitate. Sigur, a doua probabilitate era să facem un deal între Iran și Statele Unite și de acolo piețele să reacționeze poate mai bine, ceea ce nu era scenariul meu de bază. Și al treilea, desigur, era că vom vedea un război mai extins și Donald Trump se va ține de cuvânt și va ataca infrastructura energetică a celor din Iran, ceea ce, din nou, nu s-a întâmplat și nu se putea întâmpla din punctul meu de vedere așa ceva, deoarece intram într-un război mai extins și poate cu mai multe țări, ok? Deci, cel mai plauzibil scenariu s-a întâmplat, Donald Trump a făcut din nou un taco, adică din nou Donald Trump a dat înapoi, că exact ca în scenariile trecute, pare că revedem din nou, după cum vă ziceam, scenariul din 2025, tot la fel, martie-aprilie, când Donald Trump punea tarifele respective pentru tot globul și pentru pinguini și ce să vezi, pe urmă s-a răzgândit la vreo lună distanță că nu le mai ține în felul în care voia să le țină și ați văzut că și piețele au avut o reacție bună. Dacă ați urmărit videoul de ieri, vă ziceam că scenariul cel mai plauzibil este ca Donald Trump să prelungească acest deadline pentru Iran, ceea ce s-a întâmplat. O să vorbim imediat și despre acest ceasefire de vreo 2 săptămâni, dacă el se va ține sau nu, deoarece deja vedem anumite probleme cu Israelul care atacă Libanul și atacă Hezbollah, iar celor din Iran nu le convine treaba asta. Cei din Iran au zis că vor deschide strâmtoarea Hormuz numai dacă atacurile se opresc. Vom discuta imediat pendelete toată această situație, dar țineți cont că piețele au reacționat după așteptare, adică Bitcoin 72.000, iar S&P 500 s-a dus undeva spre 6.800, unde era desigur și un target, dacă v-ați uitat la video de ieri. Petrolul, desigur, toată lumea mă lua la rost de ce-l shortez, v-am zis foarte bine că știu exact ce fac când shortez petrolul, ceea ce s-a întâmplat, mi-am și luat și profit și stau destul de bine în momentul de față după poziția respectivă de short. Petrolul, desigur, cum era așteptat, a căzut. Am văzut o cădere de aproximativ 15% pentru petrol în această dimineață, ceea ce în niciun caz nu era un șoc. Acum, s-a terminat situația sau nu s-a terminat și vom mai vedea volatilitate. Dacă v-ați uitat la video de ieri, vă ziceam foarte clar că dacă vedem acest scenariu 1, nu înseamnă că s-a terminat, nu înseamnă că vom avea o creștere sustenabilă, ci vom sta în continuare într-un ciop în următoarele 2 săptămâni, ceea ce cred că se va întâmpla. Ce a mers bine până acum în ultimele 3 săptămâni, 4 săptămâni și am identificat perfect aici pe canal că la început de săptămână e interesant să te uiți pe poziții de long în ceea ce înseamnă Bitcoin, în ceea ce înseamnă equities, adică bursa, și poziții de short pentru petrol. Iar la final de săptămână să te uiți pe anumite poziții de short pe bursă și pe Bitcoin și long pe petrol. Vedem dacă mai merge și data asta la fel, dar avem un moment important vineri. Vineri vom vedea inflația, prima inflație după ce a început acest conflict, deoarece ne vom uita de fiecare dată cu o lună în urmă, adică o să ne uităm pe martie, da, la inflație. Și vom vedea dacă chiar analiștii care acum se așteaptă undeva la peste 3% CPI-ul vor avea dreptate și vom vedea o inflație mai mare. Dacă ar fi mai mare decât așteptarea, și vom vorbi imediat și despre așteptare, intrăm pe danielniță.ro și intrăm direct în pâine și intrăm direct în analize și în piețe financiare astăzi și discutăm un pic mai târziu după. Dar ca să avem așa o idee clară cu ce plecăm în săptămânile următoare în ceea ce înseamnă piețele financiare, da? Dar cred că din nou vom avea volatilitate vineri în ceea ce înseamnă CPI-ul. Nu cred că vom avea live vineri, deoarece nu cred că va fi o reacție atât de mare, adică la zona asta de CPI. Reacția mare, vă asta am făcut și un video ieri, a fost la ce s-a întâmplat cu acel deadline care a fost destul de important. Da, și CPI-ul și inflația o să fie destul de importantă, deoarece pavează pentru mai
mai departe pentru piețele financiare, dacă ele vor continua urcarea asta pe care o vedem acum sau o corecție. Nu cred că vom vedea vești prea bune de la inflație, dar nici fenomenal de proaste, dar având în vedere că posibil inflația să se ducă spre 3%, atunci din nou ai putea intra într-o corecție. Bun, văd că YouTube-ul nu mai dă notificări la aceste live-uri, YouTube-ul din nou și-a schimbat algoritmul și îl schimbă de la o perioadă de timp de fiecare dată. Da, dacă vă place acest live, desigur apăsați butonul de like, numai așa puteți să duceți în algoritm. YouTube-ul nu prea mai dă notificări în ultima perioadă, dar o să-și revină, el a mai făcut asta și în trecut, să joacă ăștia cu algoritmul și chat-ul văd în engleză. Din nou au început să facă schimbări și la Twitter și la YouTube și la mai multe rețele de socializare. Da? Bun. Deci play-ul a mers destul de bine, da? Cu shortat de petrol și toată lumea zicea, băi, tu shortezi împotriva trendului. Nu, v-am zis și v-am explicat, cum vă explic de fiecare dată, că Trump nu poate să țină strâmtoarea Hormuz închisă o perioadă lungă de timp și petrolul e foarte greu să rămână peste zona de $100-110, cum zic analiștii, și aici ne referim în mare parte la Brent. Da, la Brent, da, nici celălalt, nici WTI-ul, nici WTI-ul, nici ăla nu poate să rămână sus o perioadă lungă de timp. Că poate să stea o lună, că poate să stea o lună jumate, da. Știți foarte bine, analiștii care ziceau că se va face petrolul la 200, desigur, nu cred că se va întâmpla asta și v-am zis și de atunci că nu cred că se va întâmpla, dar cumva scenariul pe care vi l-am reliefat ieri, dacă v-ați uitat la video, a mers destul de bine și în ultima lună shortatul petrolului era destul de profitabil și de fapt ăla era play-ul. Bitcoin ați văzut, ba 72.000, ba 73.000, ba 65.000, ba 72.000, în același range în momentul de față, dar am păstrat ideea pentru Bitcoin că ar trebui să vedem un raliu mai sustenabil măcar în zona de $80-84.000 pentru Bitcoin și vedem ce se întâmplă de acolo, dacă Bitcoin poate să iasă din groapa asta de zona de bear și să reîncepe un bull market mai rapid sau nu. Critică va fi zona respectivă de vreo 84.000 și reacția pe care probabil o să o vedem de acolo, dar în continuare probabilitatea e să vedem raliul ăla în perioada viitoare. După cum vă ziceam ieri, el o să fie un raliu mai sustenabil dacă acest deal se semnează. Și asta ziceam, e foarte posibil ca deal-ul să nu fie semnat acum, ci în vreo 2 săptămâni, ceea ce din nou s-a întâmplat. Acum, s-a mai întâmplat ceva interesant. Vă ziceam eu de ceva timp în legătură cu Bitcoin că singura narațiune pe care o văd în următoarea perioadă pentru Bitcoin și în următorii ani e ca Bitcoin să fie acea monedă neutră la nivel planetar, mai ales într-o situație geopolitică destul de incertă, în care nu mai avem Statele Unite, un singur lider planetar, ci avem mai mulți. Avem în momentul de față China, vedem că vine din spate poate și Rusia și poate vedem și alte țări, poate europene, care vor intra în jocul ăsta, dar nu mai e Statele Unite cel care este liderul suprem al acestei planete și asta intră într-un joc geopolitic interesant pentru criptomonede. Criptomonedele au un use case foarte mare, deoarece ați observat și voi că cei din Iran au zis că dau drumul la acea strâmtoare, dar vor pune o taxă pentru a trece prin ea, iar taxa respectivă va fi plătită în Bitcoin sau în criptomonede. Deci din nou avem un use case destul de mare în momentul de față la nivel geopolitic pentru Bitcoin și pentru criptomonede, deoarece uite în acest scenariu pe geopolitică în care situația e destul de incertă și nu cred că va fi diferită în următorii ani, că e Iranul, că e China, că e Statele Unite, că e Rusia, că mai sunt alți actori care vin din spate din zona asiatică sau alte țări, cred că acest trend va continua și în acest trend ai nevoie de o monedă neutră, cum este Bitcoin, sau o monedă digitală. Nu trebuie neapărat să fie Bitcoin, probabil o să fie un coș din punctul ăsta de vedere. Ați văzut că Iranul au zis că numai criptomonede acceptă pentru cei care vor să treacă până strâmtoare. Apropo de asta, tot în video de ieri vă ziceam că e o probabilitate foarte mare că da, se va face o încetare a focului pentru vreo 2 săptămâni și la un moment dat un deal și în dealul respectiv e foarte posibil să vezi că Omanul și cu Iranul să aibă acele bariere în ceea ce înseamnă strâmtoarea Hormuz și să dea drumul pentru o taxă, ceea ce vor să facă și în momentul de față și cred că se va întâmpla. Intrăm imediat și în teoria conspirației că Trump probabil asta a vrut de la bun început să se întâmple, ca să avem acolo o taxă, el să nu plătească și țările din Europa să o plătească, dar vă ziceam că e foarte posibil să se întâmple și uite că se întâmplă. Și acum cine va plăti acea taxă? Va plăti Statele Unite taxa respectivă? Nu cred în niciun caz că va plăti Statele Unite să treacă până strâmtoarea Hormuz. Vor plăti chinezii acea taxă pe care o pune Iranul și cu Omanul? Nu, deoarece sunt prieteni destul de buni iranienii și cu chinezii, da, și susțin cu
cu arme și toate cele. Deci nu va plăti nici chinezul. Va plăti rusul că trece până strâmtoarea Hormuz, în niciun caz, deoarece sunt prieteni iranieni și cu rușii. Rușii le dau arme în continuare, deci nu vor plăti nici ăștia. Cine va plăti? Păi țările europene. Din nou, eu v-am zis, Trump dă un atac destul de mare țărilor europene în continuare în momentul de față. Da? Deci țările europene vor plăti acea taxă și unele țări asiatice, cum ar fi Coreea de Sud, cum ar fi Japonia, că și cu Japonia Trump ați văzut că a mai avut un dute vino pe aici pe acolo. Deci cumva își atinge câteva ținte, dar rămâne de văzut cum va ieși în final, că asta e, cine e câștigătorul din războiul ăsta și uite aveți aici pind sus, bam, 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 dacă vă uitați, votați, da? Votați aici. Cine câștigă? Câștigă Trump, câștigă Iranul sau nimeni? Cine este câștigătorul? În momentul de față ai putea face caz, nu? Dacă te uiți pe date, că câștigătorul este într-o proporție destul de bună Iranul, nu? În momentul ăsta. Având în vedere că ei ar putea lua o taxă pentru această strâmtoare, așa, da, nici toate multe nu sunt pierzători, deoarece și-au cam atins anumite obiective și nu cred eu că vor plăti ei taxe, da? Dar între Statele Unite și între Trump și Iran, în momentul de față pare că Iranul iese în față, nu? Deoarece ei în continuare controlează această strâmtoare, dacă vă vine să credeți, da? Strâmtoarea Hormuz pe care Trump a zis că el o va controla, el cu Ayatollahul. Unde este Trump și cu Ayatollahul? Vedem momentan doar pe Ayatollahul care ia taxe de acolo, nu? Din strâmtoarea Hormuz, sau cel puțin asta se spune. Deci nu, cine a câștigat? Cine credeți că a câștigat? Eu cred că n-a câștigat nimeni momentan și de când a început acest război, început desigur de Trump asupra Israelului, asupra Iranului, nu Israelul, vorbim despre Israel imediat că sunt foarte nemulțumiți ăștia de această pace și de acest ceasefire, dar de când a început acest război e mai rău, deoarece n-a venit nicio taxă pentru a trece până Hormuz. Acum o să ai și o taxă pentru a trece până Hormuz. Deci n-a rezolvat mare lucru, ci a adăugat probleme Donald Trump cu această tentativă de a ataca Iranul, care momentan este una destul de eșuată. După cum se poate vedea, face tac în fiecare săptămână și amenință pe ăștia în fiecare săptămână. Bun, hai să vedem, dacă sunteți aici pe chat, lăsați un comentariu. Lăsați un comentariu și desigur un like dacă putem duce acest live în algoritm. Ar fi bine, dacă nu, v-am zis, nu mă interesează neapărat numerele, dar aici aveți butonul de like dacă vreți să-l duceți. V-am zis, nu mai dă YouTube-ul notificări, nu e niciun fel de problemă. Vor vedea oamenii live-ul în reluare. Bun, nu uitați să rupeți butonul de like, Smoke Black, perfect aici. Cătălin, hai că s-au pus americanii și în genunchi să nu-l supere pe Allah. Trump praise to Allah. Băi da, cel mai mare red flag că Trump va face din nou taco e că s-a panicat, nu știu, între ghilimele și a amenințat pe ăștia. Ați văzut, deschideți naiba strâmtoarea Hormuz, că dacă nu, tot iadul va veni peste voi. I-a făcut și nenorociți pe Twitter. Niciun președinte american n-a făcut asta vreodată, să scrie așa ceva despre orice nație, ok? Că îi va șterge de pe fața pământului. Asta erau ultimele ore de amenințări pentru ca Donald Trump să poată negocia bine, da? El a avut cel mai mare reflex că Trump va da din nou înapoi. A venit cu amenințările respective, una peste alta, atât de rapid, da? Ca să-i facă pe ăștia poate să cedeze ceva din negocierea respectivă. Negociere care, apropo, a venit de la Pakistan. Deci Pakistanul a venit cu un draft, da? Și vorbim deci despre draftul ăsta pe care l-a făcut Pakistanul, în care au pus ei niște puncte acolo pentru încetarea acestui război, iar așa s-a terminat, da? Ieri. Și v-am zis că nu se va termina exact la deadline, ci vreo 2-3 ore înainte și fix așa a fost. Au venit ăștia din Pakistan cu acest draft, iar Trump imediat a zis da și apoi au zis și Ayatollahul da și cu liderul armatei din Iran da. Acum, teoria mea e că era deja draftuit, adică era deja scris. De cine? De Donald Trump și de Statele Unite acest draft, din punctul meu de vedere, și face cel mai mare sens. Deoarece Trump trebuia cumva să iasă din toată treaba asta, i-a sunat pe aia i-a sunat... i-a sunat pe aia de lângă pe pakistanezi și a zis ok, faceți un draft acolo, vă zic eu, vă dictez și dați mai departe ca să negociem și ăia să fie de acord și gata, terminăm. Cred că fix așa a fost, cred că fix așa s-a dus. Plus că i-a enervat și pe indieni, că știți că India și cu Pakistanul nu se înțeleg prea bine, ok? Și India și Pakistanul au arme nucleare apropo, dar nu se înțeleg bine și plus că ați văzut că și India cu Statele Unite n-au avut o relație prea bună. Deci din nou Trump încearcă să-i împingă pe toți
curios pe unde îi găsește peste tot, cu ce end goal, adică cu ce rezultat. Vom vedea cu toții, momentan n-are niciun fel de rezultat, deoarece rezultatul e că va plăti tribut la Ayatollah ca să treacă până strâmtoarea Hormuz. Bine, el nu va plăti, dar europenii sigur vor plăti ceva tribut pe acolo. Bun. Are Bibi conferință în 20 de minute. Da, poate ne mai uităm, dar nu știu dacă ne uităm la conferința lui Bibi, pentru că o să vorbească în limba ebraică, nu? În israeliană, dacă există ceva de genul ăsta, o să vorbească în limba respectivă, deci nu o să înțelegem mare lucru din ce ne zice el acolo, dar ați văzut că Israelul a fost foarte nemulțumit, căci că ei nu au fost consultați de această pace pe care o vedem în momentul de față de vreo 2 săptămâni. Armistițiu, putem să zicem că este armistițiu, și au zis că nu ne place și ați văzut că au început să atace Libanul și acolo din nou destul de mari probleme, iar iranienii din nou s-au înfuriat, iar Statele Unite și cu Israel au zis că asta nu intră în acest ceasefire, noi putem ataca în continuare cât vrem noi, putem ataca alte țări în afară de Iran, ceea ce nu cred că se întâmplă. De ce atacă ea pe Liban? Pentru că acolo au sediu cei de la Hezbollah, care sunt controlați sigur de Iran, sau Hezbollah controlează Iran. Nu știi care cum în mare parte în ceea ce înseamnă Iran și toate aceste state paralele pe care le mai au ei. Aceste state, unii le numesc teroriste și e posibil să fie chiar adevărat. Bun, acum mai căutat short-uri pe crude oil. Momentan nu, dar o să ne uităm imediat pe grafic unde ar mai putea fi anumite zone, dar din nou play-ul s-a cam dus în ceea ce înseamnă a shorta petrolul momentan. Vrei din nou o creștere ca să poți să-l shortezi, adică vrei din nou o creștere peste 110, peste 115, peste 120 și asta nu vine decât cu o escaladare a acestui conflict. Poate era bine să fie o mică escaladare ca să ducă prețul petrolului mai sus și îl shortam de mai sus acest petrol, doar ce v-am zis, e foarte greu ca el să rămână într-o zonă foarte ridicată o perioadă lungă de timp. Toți analiștii de pe internet ne ziceau că se duce și ne speriau ca de fiecare dată, că asta fac analiștii pe internet, ne speriau că se duce la 200, 250, am văzut și targeturi de 500 pe petrol, bă, dă-ne naiba, $500 pentru petrol. Deci, sperieturi. Acum, cum vezi tu că trec navele alea sau nu trec până strâmtoarea Hormuz? Că era și tipul ăla de la Citrini, care fac ei research-uri despre economie, s-a dus acolo și a vrut să vadă ce se întâmplă. S-a dus prin Oman și a zis, hai să vedem, trece ceva pe acolo, trece vreun navă pe acolo și pare că treceau nave. Și eu vă ziceam oricum din live-ul precedent, vă ziceam că trec nave în momentul de față prin strâmtoarea Hormuz și nu poți să vezi exact ce dacă nu ești acolo. Deoarece, da, mai găsești website-uri care spun ele că uite, trece lume până strâmtoarea Hormuz, dar nu poți să vezi decât dacă nu ești acolo, ok? Mai e și satelit, mai e chestii, dar nu are toată lumea acces la chestiile alea, ok? Dar treceau nave chinezești, treceau pe acolo și v-am zis că treceau rusești și alte, adică aliaților treceau, aliații iranilor treceau prin acolo, dar mai treceau și de astea europene, chiar și Franța a avut câteva nave care au trecut prin strâmtoarea Hormuz. Acum s-a deblocat sau nu, Dumnezeu cu mine, nu știm momentan, ci că au trecut câteva nave, pe urmă iar a închis-o Iranul pentru că s-a supărat că a atacat Israelul Liban. Deci nu știi momentan ce se întâmplă acolo, deoarece tu vezi doar ce se întâmplă în știri. Și odată ce vezi știrile astea, bam, prețul la petrol urcă, artificial, neartificial, în mare parte artificial în prima fază, deoarece ai încă supply de petrol. Cumva toate benzinăriile, cumva toți ăștia pentru a pune kerosen în avioane și toate astea care folosesc în mare parte petrol, au luat înainte și au urcat prețurile înainte de frică și ei, da? Nu înseamnă neapărat că prețul era deja reflectat în ce cumpărau ei, ok? Că asta se întâmplă de fiecare dată. Știi care e cea mai mare problemă? Cea mai mare problemă e că pe urmă prețul nu mai scade, rămâne acolo. Adică te duci cu benzina, ați văzut în România undeva pe la 9 lei și ceva, 9 lei 50, 9 lei 30, a fost și aproape de 10 lei în unele zone, motorina chiar a fost peste 10 lei, da, pe urmă nu mai vezi o scădere considerabilă. Uite, s-a dezamorsat situația. O să vezi o scădere considerabilă? Nu. Păi ăștia de-abia așteaptă, de-abia așteaptă să fie un conflict, să nenorocească, să ducă în sus prețul la petrol cât vor ei. Bă, dar cât? Apropo, România este într-o groapă destul de mare în momentul de față, consumul a scăzut cu vreo 40-50% dacă vă închipuiți așa ceva. Ce înseamnă asta? Și puteți confirma și voi pe chat. Eu nu stau în România, stau în Olanda, dar familia mea este acolo și îmi confirmă ceea ce zic, deoarece lucrurile devin din ce în ce mai scumpe, nu știm cât este inflația, nu știu dacă s-a raportat inflația pe luna trecută în România, dar e una probabil destul de mare, nu știu dacă undeva spre 10, cel mai probabil undeva spre 10, tot așa. Vom vedea inflația în România pe luna precedentă, da?
e rău, dar vă ce am dat anul trecut că o să fie rău. Oamenii taie lucrurile de care n-au nevoie în momentul de față, ies mai puțin la restaurant, mănâncă mai puțin la fast food, mănâncă mai puțin în zonele în care în trecut ieșeau, cafenelele sunt foarte afectate, multe business-uri, plus că și s-a mărit și TVA-ul și s-au mărit și taxele în România, deci cumva au venit toate în același timp. De-aia nu era bine să le faci pe toate în același timp, deoarece omori consumul și odată ce omori consumul mai adaug și TVA peste și mai adaug și taxe peste, nenorociși tot, ok? Nenorociși tot. Deci Bolojan a făcut-o pe o parte ceva bine, dar pe urmă a nenorocit o altă parte. Deci din nou acum ar trebui să vină cu niște lucruri bune pentru a stimula companiile și economia. Dacă nu, o să ținem așa vreo 2-3 ani. 2-3 ani o să fie rău de tot și oamenii nu o să mai aibă chef de nimic. Plus că ce se întâmplă și la nivel planetar e rău. Piețele financiare sunt și ele rele în momentul de față. Nu mai zic de zona de criptomonede care e și ea foarte nocivă în momentul de față la nivel de investiții. Deci nu mai ai nimic și tu acolo ca să te ții pe linia de plutire. Bun, nu dă el nucleare, astea sunt numai sperieturi, nu dă Trump nucleare, din punctul meu de vedere e foarte complicat, știu că s-a tot vehiculat, v-am și zis, nu cred că vom mai vedea un atac nuclear pe această planetă, desigur sunt unii care zic că vine al 3-lea război mondial, din nou nu cred că vine nici o recesiune mare anul ăsta, doar ce toată lumea vorbește despre ea, nu cred că vine niciun AI bubble la anul ăsta, doar ce toată lumea vorbește despre asta, deci în mare parte nu cred toate lucrurile astea. Că se întâmplă acum, ele se pot întâmpla, nu știu, după 2030, adică ai putea avea o probabilitate să vezi din nou o recesiune pe care eu am numit-o desigur ultima recesiune, pentru că va fi prima recesiune pe care o vedem vreodată în era inteligenței artificiale, ceea ce va fi una destul de diferită față de cazurile precedente și nu o să știi cum să te pui la adăpost. Ce mergea în recesiune în perioadele precedente, probabil nu o să mai meargă în următoarea recesiune, ok? Bun, salutare tuturor, salutare la o dat Trump de pământ cu tot, geopolitică, economie cu tarifele lui, diplomație, etc. GG, well played Trump. Da, nu știm neapărat dacă știe ce face. Poate din alta războiului a luat, din cartea respectivă a mai luat ceva lucruri, deoarece, uite, din cartea e că nu știi ce va face. Bă, nu știi ce va face aici Traco Trump. Dacă e taco, dacă nu-i traco, știi dacă e nebun, știi dacă nu e nebun. Adică joacă cartea nebunului. Oricum asta a făcut de la început și vă ziceam că asta face de atunci de la tarife, joacă cartea nebunului, dar nu știi cu el, adică nu știi dacă face ceva azi, dacă zice ceva mâine, dacă se răzgândește poi mâine. E foarte greu să negociezi cu așa persoană sau să înțelegi așa persoană și ce va urma să facă persoana respectivă. E foarte complicat, ok, la nivel geopolitic, iar europenii și cei mai afectați, crede-mă, nu s-a afectați nici chinezii, nu s-a afectați nici rușii, nu s-a afectați nici asiaticii, atât de tare cât sunt europenii în momentul de față de ce face Trump. Tot ce a făcut Trump până acum i-a nenorocit pe ei. A nenorocit tarifele lui Trump Asia, adică a nenorocit China? Nu, ați văzut, aia oricum aveau tarife foarte mari și puteau să supraviețuiască în continuare dacă Trump le punea 200, 300, 500%, dar Trump nu putea să le țină. Alea deoarece v-am mai explicat, economia chinezească și economia americană sunt interconectate. Și ei știau, nu poate să țină Trump tarifele astea 200-300% pe care vrea să îi le pună Chinei. Da? Deci cumva chinezul a fost atât de afectat de acest război al tarifelor de anul trecut. A fost afectat rusul de acest război al tarifelor? În niciun caz, deoarece oricum ăia aveau tarife și în trecut, aveau și multe embargouri puse de Uniunea Europeană și toate astea, niciun efect nici în partea respectivă. Okay? Care a fost efectul? Păi pe Uniunea Europeană, acolo i-a lovit și pe canadieni i-a lovit și pe mexicani i-a lovit, ok? Tarifele astea. Adică pe ăștia care erau aliații lui, înțelegi? Dar în mare parte dacă e tot, inclusiv ce se întâmplă acum cu acest petrol și cu strâmtoarea Hormuz, tot pe europenii ne norocește cel mai tare, ok? Tot pe europeni ne norocește cel mai tare. Deci cumva poate targetul lui ăsta a fost, să ne norocească europenii. De ce? Că el a avut o luptă și din primul mandat cu ei, pentru că l-au luat în râs, mai ales ăștia din Germania, dacă țineți minte când le zicea depinde prea mult de gazul rusesc și toată asta cu energia verde e un scam, e un șabam, adică nu o să meargă ce vreți voi să faceți aici și chinezii își bat joc de voi și vă vând aceste turbine de aer pe sume foarte mari și ei de fapt nu le folosesc, ei folosesc altceva, nuclear și
și alte lucruri pe zona de energie și au râs de el destul de tare, l-au luat în râs toți ăștia de aici din Europa, inclusiv Rute, inclusiv alții, toți, prim-miniștri, președinți, unde se întâlneau cu Trump, încerca Trump să arate putere și aia râdeau de el și râdeau de el și râdeau de el, că ziceau, bă, n-are ce să facă ăsta Trump aici, că oricum conduce altcineva Statele Unite și el oricum este un novice în zona de politică. E bine, în al doilea mandat, ce să vezi, a revenit Trump și a început revanșa, a început răzbunarea, dacă e să o iei așa, pe toată zona asta din Europa veche, toate casele astea vechi de aici din Europa, desigur și ajutat de interiorul Statelor Unite, care și-a dat seama că dacă nu facem mutarea asta cu Trump, v-am zis eu că el n-a câștigat degeaba, Statele Unite va pierde nu numai primul loc, va fi destul de slab în viitor, nici nu va fi a doua, poate a treia țară la nivel planetar și încearcă în momentul de față, poate să rămână cât de cât la un nivel ok, dar e destul de clar că datoria aia pe care o are Statele Unite îi trage în jos foarte mult și nu prea are cum să o rezolve, adică nu are cum, ca să rezolve datoria aia trebuie să faci un reset, pentru că ea nu poate să fie plătită, ai 39 de trilioane, cine plătește 39 de trilioane? Nu ai cum, adică ai o datorie foarte mare pe țara ta. Deci acolo un reset trebuie să se întâmple și toate astea intră în teoria asta a jocurilor, că de fapt asta se întâmplă în momentul de față. Trump încearcă să se răzbune pe Uniunea Europeană și pe țările europene, casele vechi europene care au râs de el și l-au făcut în toate felurile în primul mandat și faptul că Statele Unite trebuie să rămână numărul 1, da? Și să se răzbună prin tarifele astea, să răzbună prin închiderea strâmtorii Hormuz, SUA nu să fie atât de afectată toată treaba asta cât sunt țările europene. Prin distraptul acestor lanțuri de aprovizionare. Prin asta se răzbună Trump în momentul de față pe celelalte țări și încearcă să le țină, să zicem, în control. Dar e un joc cu miză mare, okay? Și se poate observa că este un joc cu miză mare și deja a dat kicks în două, adică la tarife ați văzut că nu și-a atins mare scop decât i-a enervat pe ăștia foarte tare și pe europenii cel mai tare și acum la zona asta cu atacul asupra Iranului nici nu cred că a vrut mare lucru decât din nou să enerveze tot pe ăștia, că altceva ce a luat? N-a luat nimic. Momentan doar din Venezuela a rezolvat ceva, atât. Adică în Venezuela ați văzut că l-au ridicat pe ăla și acum Trump ne zice că se duce să candideze el în Venezuela după ce nu o să mai fie președintele Statele Unite, o să fie președintele Venezuelei, că învață câte ceva spaniolă, bam, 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 zice un hola, hola, porque tan sola și gata, bam, se duce acolo și candidează în Venezuela și poate l-avem pe Trump Venezuela se vorbește cu Statele Unite și papa la revedere. Bun. Trump vrea Groenlanda, tata nu se-i dea nimeni Groenlanda și știa asta, nu? Știa și l-au enervat poate ăștia și au zis, băi, nu-ți dăm nici măcar Groenlanda, dar nici măcar o părticică din Groenlanda, nu-ți dăm absolut nimic. Plus că nici pe NATO nu îi place foarte tare, plus că Statele Unite a dat din nou, totul se reduce la bani, foarte mare finanțare pentru NATO și a zis, băi, hai să încercăm. Cu un singur atac, Trump a nenorocit Uniunea Europeană din mai multe zone, adică din mai multe zone. NATO, prima dată când a intervenit, a doua oară energia, că au crescut prețurile exorbitant în Uniunea Europeană, mult mai mult decât în Statele Unite și în China, că și ei au petrol, au stocuri de petrol destul de mari chinezii. Da? Deci până la urmă a pușcat mai mulți iepuri cu un singur glonț și acum cel mai probabil, cum v-am zis, o să zică că a câștigat. Nu? Că el zice Trump acum, iranienii au venit în genunchi și m-au rugat la negociere și să le mai dau 2 săptămâni. Știm tacticile astea, nu? La fel a făcut și cu China, la fel a făcut și cu alte țări în trecut, cu Uniunea Europeană, că au venit la mine, domnule Trump, mai dați-ne, vă rog, eu frumos. De unde? Unii n-au venit, n-au făcut asta în niciun caz. Ăia făceau poduri de oameni. Da? Ei erau deja cu un pas înainte, făceau poduri de oameni pe la infrastructura energetică. Că, cum putea Trump, nu? Păi gândiți-vă logic, cum putea Trump să atace acele zone dacă erau numai oameni acolo și omora, nu știu, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 de oameni în atacul respectiv la infrastructură, plus că dacă ataci infrastructura respectivă, pe urmă ea nu mai au energie și pe urmă iar mor pe capete, ok? Deci nu putea să facă treaba asta în niciun caz. Era un bluff, toată lumea cred că a înțeles că este un bluff, că nu poate să meargă până acolo, până nivelul ăla. De aia play-ul cu ușor pe petrol era ce trebuia în perioada asta. Acum vor mai fi play-uri, dacă l-ați ratat pe asta nu e niciun fel de problemă, am mai ratat și eu în trecut multe play-uri. Vor mai fi, le vom mai discuta imediat și vom mai vedea poziționarea. Apropo, Ethereum peste 2200, mențin ideea că va fi 2500 luna asta, sperăm luna asta că se semnează acel acord în sfârșit.
de încetarea acestui război, iar Bitcoin trebuie să fie 80.000 măcar. Iar mulți zic, mamă, cum poate să crească atât? Ce? Chiar dacă e poate bear market pe cripto, poți să vezi raliuri de 50%, poate chiar mai mult. Raliurile de bear market sunt poate mai mari câteodată decât alea de bull. Da? Deci nu faceți confuzia că Bitcoin nu poate crește. Poate crește, chiar și în bear market poate să crească și Ethereum poate să crească destul de mult, mai mult decât crezi. Și de asta zic, grijă la short-uri, deoarece play-ul pe short pe cripto era anul trecut, ok? Acolo era play-ul dacă îl prindeai. Eu nu l-am prins, nu e niciun fel de problemă, dar acolo era play-ul dacă vrei să shortezi. Aici e foarte riscant să shortezi. Nu zic că nu poți să prinzi, poți să ducă în 40.000. E o posibilitate. Dar play-ul era când era peste 100.000, când era la 110.000, când era la 115.000, acum când e la 65-70.000, ce play să mai faci pe short? Iar la ETH care s-a întors la 2.000. Adică măcar să ducă și eu pe la 3.500-4.000 să aici shorta din zonele respective, dacă chiar vrei să ai un risk-reward destul de bun. Bun, hai să vedem ce lucruri mai aveți aici pe chat. Nu uitați, dacă vă place live-ul, butonul de like îl găsiți aici. Poate își revine și YouTube-ul mai dă niște notificări, vom vedea. Aici voi ați primit notificare? Nu știu, uite, lumea îmi zice că n-au primit notificări. Se mai întâmplă. Bun. Bun, mergem pe danielniță.ro aici, rapid, să vedem ce se întâmplă imediat, dacă se încarcă, vom vedea. Bun. Se încarcă. Bun, dacă ne uităm aici, mergeți pe danielniță.ro. O să vă pun și eu pe chat rapid aici acest danielniță.ro, deoarece este foarte bun. Puteți vedea că și chatul se vede în engleză. Ceva aici în algoritm au nenorocit. Bun, v-am pus aici danielniță.ro. Intrați, faceți cont pe danielniță.ro, deoarece cam aveți tot ce aveți nevoie se află aici la nivel de piețe financiare, la date, la ce vreți voi să vă uitați, calendar economic, tot. Da. Și mergeți la secțiunea asta de dashboard, oricum vă deschide direct secțiunea de dashboard. Bun, hai să ne uităm, am zis că începem cu piețele financiare data asta față de cazurile precedente în care tot mai discutam, o să mai discutăm, avem multe de discutat, probabil vom sta aproximativ 2 ore jumate, 3, ca de fiecare dată. Vă las înainte să înceapă Champions League, adică la ora 9 să vedeți Champions League-ul, că știu că mulți dintre voi sunteți fani, o să vorbim și despre fotbal și despre Mircea Lucescu un pic mai târziu. Dar hai să facem un nou pe piețele financiare, avem volumele care sunt în urcare și market cap-ul în urcare. Volumele 55% aici. Asta arată destul de bine pentru viitorul price action la cripto, plus că arăta destul de bine și pe corecție. Când am văzut corecție, volumele erau în corecție. Înseamnă că nu era atât de mare interes pentru a vedea o urcare, pentru a vedea o corecție în continuare pentru cripto, deoarece volumele erau destul de mici, da? Și am mai analizat paritatea asta. Algoi market cap-ul vedem la 2.32, dominanța BTC-ului la 0.64, iar dominanța ETH foarte bine astăzi, atinge 11% după o perioadă destul de lungă de timp, da? Dacă ne uităm la Bitcoin, 71.788 pentru BTC, a atins primul target și ăsta era, v-am zis, dacă e ceva acord pentru prelungire de 2 săptămâni, e foarte posibil Bitcoin 72-73.000, dar nu mai sus. Mai sus va fi când se va semna un deal ca lumea și războiul se va opri. Atunci vei vedea 80.000 plus pentru Bitcoin. Ethereum aici 2225, XRP 136, BNB-ul 606, peste 600 destul de bine, Ethereum peste 2000, v-am zis, arată putere. La Bitcoin, dacă țineți minte de ce nu sunt urs în continuare la Bitcoin din zonele astea de aici, v-am explicat, iar cel mai bun lucru este, și voi puteți face acest exercițiu, este de ce Bitcoin a mai făcut un nou minim de când a început acest conflict, deoarece avea toată posibilitatea, nu? Dacă urși erau atât de tari, odată ce a început conflictul ăsta și au început din nou bombele să se aprindă destul de tare, duceau Bitcoin la 40.000 sau la 50.000 sau sub 60.000. N-au putut să facă asta. Au încercat de mai multe ori, 65, 62, 65, 67. N-au putut, adică taurii au apărat regiunea respectivă destul de tare și ăsta e un red flag pentru urși, deoarece n-au putut împinge cu tot ce au avut din spate, adică cu tot ce s-a întâmplat, n-au putut împinge prețul mai jos. Similar cum s-a întâmplat pentru tauri în momentul în care aveam toate veștile bune pe la 115.000, iar prețul nu putea să urce, adică nu putea, când urca, bam, era în jos, în jos, în jos. Acum de frate când corectează, bam, în sus, în sus, în sus, ok? E o inversare în momentul de față la ce s-a întâmplat
anul trecut la final în ceea ce înseamnă Bitcoin de atunci din octombrie, ok? Deci o inversare și e un exercițiu destul de bun. De asta în continuare rămân pe termen scurt median, bull pe Bitcoin și cripto pentru asta, ok? Deoarece respect faptul că Bitcoin n-a mai făcut un nou minim, ok? De la începutul război. Bun, deci Ethereum 2200 mult mai bine aici decât Bitcoin, ține 2000, Bitcoin a mai scăzut sub zona asta de 70.000 și Ether, dar pentru puține momente aici, a ținut destul de bine zona de 2000. XRP 1.36, XRP-ul bullish doar peste 1.8 are destul de mult de recuperat, BNB-ul cât de cât neutru peste $600, Solana ține 83, dar dintre toate astea Solana e cam cea mai slabă de aici, adică dacă ați vrea neapărat să shortați ceva, uitați-vă pe Solana pentru că mi se pare cea mai slabă în momentul de față, da? Și asta poate să aibă raliuri destul de mari. Hyperliquid din continuare puternic, $38, nu e peste 40, da? Momentan e pe la 38,77. Aici stă destul de bine, o să vreau să dețin, momentan n-am făcut nicio mutare, am updatat portofoliul de criptomonede, nou îl puteți găsi în secțiunea de Patreon, aveți și reducere 50% cod TACO. Până mâine seară cel mai probabil. Cardano 0.25 aici, nimic altceva, suntem în zona neutră, am ieșit din zona de frică, ceea ce asta e destul de bine, deoarece am stat în zona de frică o perioadă lungă de timp, iar dacă lucrurile merg în teoria pe care eu o cred în materie că în următoarele 2-3 săptămâni vom vedea un deal semnat, dar în astea 2 săptămâni încă o să mai ai volatilitate, deoarece până când nu se semnează tot se vor mai ataca așa din diferite zone, atunci poți să vezi și o zonă de grid pentru cripto. Okay? Adică ai putea intra într-o zonă de grid, dacă Ethereum urcă pe la 2800-3000, poate peste 3000, dacă Bitcoin urcă peste 80-85 de mii, atunci ai putea intra într-o zonă interesantă de grid, ok? Bun. Bun. Ce mai vedem aici? Relevant sau mergem mai departe? Nu suntem în zona de altcoin season, după cum se poate observa. Din 2021 zona asta de aici extremă n-a mai fost atinsă. Suntem 666 de persoane, cred că e cu... e un număr interesant aici. Mergem pe acțiuni. Pe acțiuni putem să vedem că nu e niciun fel de șoc. Dacă v-ați uitat la video de el, 6781,35 aici pentru S&P 500, aproape 6800. Vedem Nasdaq cu plus 3% aici, destul de bine, 24.009, 25.000 e o zonă destul de interesantă aici dacă poți să o rea Nasdaq-ul. Ai putea să faci flip din bear în bull. La fel și la S&P, dacă rea un 6800, atunci ai putea deveni destul de bull, dar eu cred că va mai încerca zonele de jos până vineri. Adică mai poți să vezi un 6650, poate chiar 6600 pentru S&P până la final de săptămână. Indicele BET merge împotriva la orice, că e război, că nu-i război, ăsta tot crește, se poate vedea inclusiv astăzi, 28.000 de RON aici pentru bursa BVB, 0.85 pe urcare. Iar volatilitatea este în scădere, masiv, TLT-urile un pic aici în urcare și dacă ne uităm la aur, ziceam și de el că probabil se va întoarce spre regiunea asta undeva spre 4750. Avem petrolul care are niciun fel de șoc aici, US Oil minus 15,95 astăzi, deci nu e un șoc destul de mare. Cei care s-au luat de mine că shortez petrolul, acum n-ar trebui să se mai ia, deoarece și-au dat seama că știu ce fac. Bun, Nvidia 181, Alphabet 318, Apple 258, o să intrăm oricum individual. Tesla are niște zile proaste aici, destul de proaste. Energia stă bine, healthcare-ul stă bine, o să ne uităm individual să vedem ce se întâmplă. Aici vom vedea desigur ce se va întâmpla cu inflația, o să vorbim separat despre inflație imediat. Suntem în frică extremă în continuare pentru acțiuni la un 22, dar încă nu ești într-o zonă de capitulare, adică zici, mamă, ce capitulare avem aici pentru acțiuni și să mă apuc să cumpăr destul de tare. Nu, la cripto ai avut, acolo da, te poți gândi la o acumulare pe termen lung, deoarece ai ETH, ai minus 60% pe ETH, ai minus 50% pe Bitcoin, ai pe Solana, ai pe toate, adică ai ce? Aici încă nu, ai și aici corecții, dar eu cred că în viitor, dacă mai aștepți un an și ceva, ai putea prinde intrări mai bune aici pentru aceste acțiuni, chiar dacă ele pot avea un rebound chiar spre all-time high la un moment dat în timp. Aceste acțiuni tot cred că poți la un an jumate distanță să prinzi prețuri mai bune decât acum, chiar dacă multe dintre ele se vor duce la all-time high înainte. Adică vrei să prinzi o capitulare un pic mai mare, de exemplu cum a fost aia din aprilie anul trecut, aia a fost o capitulare bună, da, de cumpărat, era VIX-ul foarte sus, 35, 40, 45, mult mai tare decât asta de acum, care n-a fost extrem de mare și poți să vezi asta în VIX.
Ce ai vrea la acțiune? Ai vrea VIX-ul, am mai zis, VIX-ul peste 35-40 și ai vrea frică extremă. Frică extremă ești, dar nu ești cu VIX-ul în zonele alea, adică nu ești în regiunea de volatilitate 35-40 ca să te gândești că ai niște intrări bune. Bun, hai să mergem pe cripto individual să vedem ce se întâmplă pe aici. Bun. Hai să ne uităm că putea să ducă în 60 de caz, nu în 72. Păi cum adică, bro, dacă paria short tot 13k, nu făcea tot, nu știu, cred că vorbiți pe chat despre ceva, nu știu exact. Bun, dar dacă ne uităm aici rapid pe overview pe cripto, verde, cum era de așteptat, TTH un 6% pe ultimele 24 de ore. Regina aici revine, v-am mai explicat, cred că Ethereum va performa mai bine în următorii ani decât Bitcoin și v-am explicat de ce. Bitcoin nici el nu va performa probabil foarte slab, dar cred că va performa mai slab decât Ether, iar Bitcoin 71.562 în plus 471. Destul de bine, dar nu știu dacă vom vedea încă continuarea, cred că vom mai stagna în regiunea asta un pic până când vom vedea știri și mai bune din zona respectivă din Orientul Mijlociu. Bun, ce mai vedem pe aici? Ondo undeva la 4.69, Render 9.31 pe urcare destul de bine pentru Render. Avem Solana undeva la 83, avem Hyperliquid undeva la 38. Pentru Hyperliquid este destul de bine, cum v-am zis și mai devreme. Nier un 10%, Virtuals undeva la 8.95, verde. Ce ne interesează mai repede 30 de zile aici ne interesează. Și ne-am uitat și pe Patreon la 30 de zile. Doar ce aici e cheia. Vrei să te uiți ce a ținut foarte bine ultimele 30 de zile. Dacă poți să observi, pe ultimele 30 de zile Ethereum plus 10% aproape, Bitcoin 4%. E aici o teorie între cele două și se poate observa în continuare. De ce? Avem foarte puțin ETH disponibil pe exchange-uri în momentul ăsta. La fel și Bitcoin, da? ETH mai puțin. Ce înseamnă asta? Înseamnă că momentele în care revin cumpărătorii, ăsta va avea o explozie mult mai mare și se poate observa aici. Adică pe zonele mai incerte poate corectează un pic mai mult, deoarece la fel când ai monede puține poți să ai volatilitate mai mare în ambele direcții. Dar se poate observa că asta probabil va continua. Acest Tom Lee cu Bitmain tot retrage și am ajuns la o extremă pentru câți ETH sunt disponibili pe aceste exchange-uri. Foarte puține ETH mai sunt pe exchange. Dacă îți vine un nivel de buy, ăsta poate să se ducă, nu mă citați, dar poate să ducă în 2800-3000 destul de rapid din regiunea asta de aici dacă face să semnează. BTC-ul un pic mai așa și așa, aici 71.5, un pic mai greoi decât ETH pe ultimele 30 de zile, dar cred că și ăsta până la urmă va urca. E posibil să vedem, după cum am zis, dacă era data trecută, vedeți că Bitcoin urca Ethereum mai puțin și nu făcea all-time high, e posibil să vezi un reverse în următorii 5 ani, adică e posibil să vezi all-time high-uri de la ETH și Bitcoin în range-ul fiind undeva între 50.000 și 130.000 cel mai probabil. Nu m-ar șoca deloc dacă Bitcoin ar sta între 50.000 și 130.000 în următorii 5 ani, în timp ce ETH face 10.000 plus. Adică n-ar fi niciun fel de șoc din punctul meu de vedere aici între cele două și ulterior Bitcoin să spargă zona de 130.000 și să ducă mult mai sus și să tragă capitalizare de la ETH, care ETH posibil o să fie mai sus. Da, nu numai ETH, e aici, ai și alte monede, cum ar fi Hyperliquid, care cred că pe următorul ciclu va fi unul dintre câștigători, adică unul poate chiar mai mare decât ETH aici pentru că are capitalizarea mai mică, dar din nou, uite, capitalizarea mai mică cu atât de riscul este mai mare, după cum ați observat din ciclu din 2021-2025. Tao, bine, cred că și ăsta va fi unul dintre câștigători, vedem dacă mai mult decât ETH sau nu, dar Tao va fi unul dintre câștigători, vedem dacă Fetch poate să aibă o revenire aici, la AI-ul nu o să moară, adică cred că vom vedea din nou o reacție pe AI. Render, care tot de AI ține, se poate vedea aici, cred că și ăsta va avea o revenire, îl vedem momentan la plus 50% pe ultimele 30 de zile. Monado, da, ar putea crește în popularitate și în popularitatea mea personală Monado. Aici, având în vedere că s-a listat fix într-o regiune de bear, e posibil și ăsta să fie printre câștigători în următoarea parte de urcare, care pot să vină în 6 luni, într-un an jumătate, vom vedea. Ok, vom vedea când va fi următoarea parte de urcare și cum va arăta, dar știți foarte bine că este inevitabil. După corecție vine urcare. E inevitabil, chiar dacă poate să dureze o perioadă mai lungă de timp. Interesant e ce va urca și asta, desigur, trebuie să ne uităm aici, pe ultimele 30 de zile, pe ultimele 90, să vedem care a stat foarte bine pe zona asta incertă. Ondo, la fel, cred că va sta și el destul de bine. Uniswap, pe de altă parte, și DeFi-ul, ceva se întâmplă aici. DeFi-ul stă foarte prost luna asta.
avem Uniswap, avem Ethena, care nu cred că și-a zis ultimul cuvânt aici Ethena, avem Aave, DeFi, se întâmplă ceva aici cu DeFi-ul, poate faptul că aceste bănci dau aceste monede stabile și vor să dea yield. Acum am văzut că până la urmă nu or să dea. Deci asta ar trebui să fie destul de bune pentru DeFi. Nu cred că DeFi e mort nici el, cred că Aave aici îl vedem la minus 10, acum la 94, sub 100 pentru cine vrea să dețină Aave, eu am în zona de 80 ca preț mediu. Momentan nu mă interesează decât dacă pică sub 80, dar îl vreau să-l țin pe termen lung, Aave, doar ce cred că va avea o revenire. Zcash ăsta e pompat de niște OGs pe Bitcoin vechi, în continuare tot îl pompează pe regiunile astea, nu știu ce să zic de el, poate ceva Zcash cu Monero dacă vrei să aloci ceva pe zona de privacy acolo, dar nu sunt neapărat un mare fan aici, ăsta n-a crescut neapărat din considerente că privacy-ul este super mare, ci a crescut că l-au pompat ăștia pe anumite narrative. Bun, Link-ul în continuare mi se pare undervalued sub 10, 5-10 dolari mi se pare zona lui, dacă îți place. Am observat și v-am exemplificat în perioadele trecute că dacă ceva stă în lateral o perioadă lungă nu înseamnă că este mort, dacă ai o structură bună a pieței și îți menține anumite zone cum îți menține Link, că nu e înapoi la 10 cenți cum sunt alte monede. Ok, înseamnă că doar se reacumulează și așteaptă perioada de utility play în ceea ce înseamnă Link. La fel, cred că va face parte din următoarea urcare și va fi, poate nu un câștigător mai mare decât ETH, dar probabil în paritate cu ETH aici. Bun, Edge-ul vedem pe urcare, nu știu exact neapărat ce, nu m-am uitat prea tare. Algo și ăsta pare că face o surpriză plăcută aici, spre osebire de APT care pare mort și nu știu dacă va performa bine. Atomul care și îl pare destul de mort chiar dacă este pe verde, performanțe slabe. Pengu aici îl vedem meme coin-urile, nu cred că meme coin-urile și-au dat ultimul cuvânt, cred că vor avea o revenire astea de utilitate, celelalte de pe Solana probabil alea dați moarte, toate îngropate, nu mai e nicio speranță de acolo. Solana, apropo, chiar dacă e pe minus aici, momentan nu cred că și-a găsit bottom-ul, de asta nu vezi nicio reacție, se construiește bun și on top of Solana aici, și la monede stabile, și la DeFi, și la mai multe, deci nu cred că va muri, numai că deja a avut un ciclu destul de bun, ia timp, ok? Ia timp, da? Cred că și Solana la un moment dat va veni din spate, da? Cred că va veni din spate cu Bitcoin, ok? La un moment dat. Adică cred că ETH, cu Hype, cu Tao, cu Fetch, cu Render, cu Mona, cu Ondo. Și cu toate astea pe care le-am analizat pe Tech, cu Link, vor merge bine în primă fază mai mult. Ulterior, când Bitcoin își va lua din capitalizare, e posibil din nou când astea dau înapoi Solana să reia play-ul pieței, ok? Dar momentan nu e și poți să te uiți la graficul ăsta ca să vezi la Solana ETH, dacă te uiți rapid la Solana ETH, poți să vezi de ce nu este play-ul următorul pentru piață. Uite-te aici cum arată. Adică arată foarte rău Solana versus ETH. Dacă ai prea multă Solana și te uiți la graficul ăsta, ce ar trebui să faci? Nu ca sfat financiar, dar e destul de clar. Vrei să muți ceva din Solana în ETH. Eu am și Solana, dar am și destul de multe ETH în proporție de vreo 40% din portofoliu. Deci nu mă impactează poziția pe care o am pe Solana, dar uite-te cum arată. Okay? Asta probabil se va întoarce aici și are mimică cu graficul ETH BTC din trecut, în care în sfârșit acum poate să înceapă un trend ascendent, dar ține cont că din 2017 n-a mai pupat all-time high, adică a avut un continuu trend descendent aici și acum ar putea începe în sfârșit un trend măcar în zonele de high în următorii 5 ani aici versus Bitcoin. Eu cred că e posibil să facă și all-time high această paritate. Dar Solana ar fi undeva, nu știu, undeva fie pe aici, prin zonele astea, fie pe aici, prin zonele astea. Okay? Fie aici, în regiunea asta, fie aici și apoi urmează corecția. Okay? Dacă te uiți la Solana versus Ether, care a mâncat foarte mult, dar acum nu prea mai are ce mânca pentru că Ethereum chiar livrează față de cazurile trecute și asta se poate observa și în grafic. Aici ar fi interesant, deci pe Solana ca play ai vrea destul de clar să-l observi când ajunge mai aproape de 0.015 până în 0.012 versus ETH, ok? Dacă ETH rulează, îl vezi ETH 7.000, 8.000, 10.000 și vezi Solana aici, care Solana se duce doar la 200-250, ceea ce asta probabil o să facă în momentul ăla, adică se va duce spre all-time high, dar nu-l va face spre osebire de ETH care va urca. Dacă vezi asta,
Și dacă vezi, Sol BTC depinde cine conduce piața. Dacă conduce Bitcoin în continuare, te uiți la Solana Bitcoin. Dacă conduce ETH în perioada viitoare, te uiți la Ether. Dar nici ăsta nu arată prea grozav. Adică nici Solana BTC nu arată extraordinar de bine. Măcar aici vrei să-l vezi, la 0.05, poate chiar regiunea asta, 0.08. Deci cred că va face performanță negativă și versus Bitcoin, dar mai ales versus ETH și Solana, după cum vezi graficul. După cum vezi, a performat foarte bine și apoi ți-a pus un minim în scădere, similar cum a făcut și ETH BTC. Deci cred că vom vedea regiunea asta de aici, poate chiar și gap-ul ăsta, dar îl vrei măcar sub 0.05 până în 0.0086, adică nivelurile astea de aici, ca să înceapă un nou play pentru Solana. Okay. Bun, deci asta în paritatea asta. Bun, mergem mai departe. După cum vedeți, am intrat direct în pâine, dar nu vă faceți griji, ne întoarcem și la discuții interesante. Petrolul a corectat, dar nu de ajuns. V-am explicat ieri în video, dacă nu l-ați văzut, îl găsiți la mine pe canal. V-am explicat că chiar dacă deal-ul se va semna, nu văd petrolul să se ducă mai jos de 70. Undeva între 70 și 80 va rămâne o perioadă de timp, cel puțin asta cred. Deci nu vă faceți, să zicem, speranțe cu petrolul la 50, cum credeam că se va întâmpla la început de an, deoarece odată ce a început conflictul ăsta, greu. Se va duce ulterior la sub 50, da, dar va mai dura o perioadă de timp. Ar mergeți la mine pe canal aici și puteți vedea videouri și mergeți la ultimul aici, care aproape are 6500 de views. Îl găsiți aici de ieri și aveți și timestamps pe care o să aveți și pe live-ul ăsta, ok? Bun, dați-mi follow și pe Instagram și TikTok, postez destul de mult și acolo. Real Daniel Niță mă găsiți pe ambele. La fel intrați și în Discord dacă nu sunteți deja. Aveți toate linkurile desigur în descriere. Dar continuăm partea interesantă. Toată partea interesantă a acestui live e așa, da, asta pe partea financiară, da, ca să facem o analiză destul de completă, trecem și la acțiuni imediat. Bun, și la petrol. Bun, deci dacă ne uităm pe ultimele 30 de zile, lăsăm 7 zile, că sirena aici, 30 de zile ne interesează în mare parte să vedem care sunt așa câștigătorii pe ultimele 30 de zile. Nu înseamnă că dacă BSV e câștigător va face foarte bine, dar trebuie să te uiți la astea. Ondo, Fetch, Tao, Hype, ETH, care uite, ETH vine din spate aici destul de puternic. QNT-ul, uite, QNT-ul ar putea, dacă vine QNT-ul, singura, să zicem, zonă în care vrea să păstrezi din portofoliu un QNT, e că dacă vine partea aia de Quantum, și o să vină, e inevitabilă, da? Până atunci ăsta nu va mișca absolut deloc. Deci ăsta e play-ul pe Quantum, dacă vrei Quant, că așa și-l cheamă, Quant. Asta ar fi play-ul tău. Bun, hai să mergem și în top 200 să vedem ce mai e și pe aici, ok? Bun. Ce dezamăgiri mai avem și pe aici. Bun. Injective-ul la fel, nu cred că și-a zis ultimul cuvânt aici, un play de utility destul de bun, nici TIA, nu cred că și-a zis ultimul cuvânt, dar având în vedere cât a picat, nu poți să mai, să zicem, așteptări de la TIA să facă din nou peste $20. Da, poți să ai așteptări că poate să ducă într-un bull market la $5, adică ai putea să ai o așteptare de genul ăsta de la TIA dacă revine partea de utility în prim plan. Bun, PITH-ul din nou cred că poate să fie un play lângă Link, dacă crește Link îl trage din spate. Beam-ul la fel pe gaming poate să fie aici un play destul de bun. Theta mult mai puțin, dar cred că și asta va avea o reacție peste $1 și o să decid atunci dacă mai păstrez poziția full pe care o am sau mai triez din ea. Ok. Bun, Arweave la fel nu cred că este mult. Cred că astea pe tech își vor mai reveni odată ce piața își va reveni, dar durează după cum vedeți. Suntem pe 30 de zile aici. Să vedem, Venice Token, Farcoin. Farcoin nici ăsta nu cred că e mort. Cred că intră în zona aia de community utility. Aici cred că și ăsta va rămâne destul de relevant, lângă Pengu și altele. Deci astea mari nu cred că vor muri din zona de MM-uri. Kaito aici urcare după ce a avut o creștere destul de mare, nu mai țin minte ce probleme a avut, îmi ziceți voi pe chat, dar e pe verde. Nio, da, asta e vechi și antic de mult chinezesc, nu ne interesează. Lido, da, Lido și el destul de interesant play de tehnologie. Aici și DYDX-ul slab, chiar dacă DEX-urile probabil își vor mai reveni. Nu știu dacă DYDX va lua prea mult din piață, ok, odată ce ai Hyperliquid și altele. ZK-ul foarte slab pe ultimele 30 de zile. De ce? Știți foarte bine, Layer 2-urile. Am ZK în portofoliu de risc, în continuare îl mențin și o să mai adaug la poziția asta.
aici. Dacă e un play care ar putea să te surprindă din zona asta, ar putea să fie ZK-ul de aici, deoarece nu e doar un layer 2, mai are și alte utilități, mai ales pe zona de privacy pe care ETH le poate folosi față de altele de acum. La fel și Arbitrum, nu cred că este mort, chiar dacă toată lumea e dezamăgită de performanță. Astea sunt criptomonedele, îți corectează minus 98% și apoi pompează din nou și te duc în extaz. Cum zicea președintele României, și hai să vă arăt aici, vreți să vă arăt, e perfect pentru ce se întâmplă în cripto în momentul de față. Ce zice președintele României? Bun, hai să mergem la mine aici pe X, Real Daniel Niță, mă găsiți pe X. Bun, rapid, mergem, dăm mai jos, îl vedem pe Trump cu Taco, Mircea Lucescu care a murit, revenim și la asta. Aici când mă bâlbâi, le găsiți pe toate. Vorbim și despre primarul sectorului 4 Băluță. Ați văzut ce a făcut și el? Bun, asta. Bun, deci când mă întreabă lumea cum merge pe cripto, fix asta e, fix așa merge. Imediat vă și dau aici play. Dacă privim pe termen scurt, vedem oscilații mari și popor latin emoțional, de la agonie la extaz, distanța e scurtă. Zice bine președintele României, nu? Asta zic, de la agonie la extaz e scurt, la fel cum a fost acum agonie și cum a fost extaz în trecut. În cripto o să mai fie. O să vedeți că o să mai fie și o să revină toți de pe boscheți de pe unde erau. Prinși, din nou să vadă ce se întâmplă cu cripto. Da, astea sunt ciclurile în general, unele trec, unele vin, depinde ce înveți din ele și cum te poziționezi pentru următoarele. Greșeli se fac, asta zic, dacă vrei să faci bani în 4 ani e mai complicat, ziceam, întreabă-l pe Buffett, e mai complicat, nimeni n-a făcut imediat bani peste noapte, durează, dar dacă rămâi, îți faci temele și pe urmă treci peste anumite pierderi și peste anumite lucruri negative, poți să ai o șansă să scoți niște bani din piețele financiare, ok? Chiar și ca retail, adică noi suntem retail, nu suntem investitori instituționali, să avem miliarde la dispoziție, adică banii altora. Poate o să fim la un moment dat și investitori instituționali, dar momentan nu suntem. Dar poate la un moment dat, în următorii ani, se va întâmpla să avem și această posibilitate. Bun, Levit, Hormuz must remain open with no limitation. Bun, deci să amenință ăștia în 3, Vance, Witkoff to go to Islamabad this weekend. Deci până la urmă se duce la Islamabad pentru a face negocierea, că acolo se va ține negocierea. Netanyahu insisted ceasefire deal will not include Hezbollah. Bun, deci pentru ceasefire nu include Hezbollah și mi se pare normal să nu include și Hezbollah. Netanyahu, we are ready to war with Iran at any moment. Deci, na, asta că își continuă tevatura lui cu Iranul. Bine bă, Bibi, bă, nu-ți ajunge. Băi, nu-ți ajunge, nu-ți rușine. Israel poised to resume war whenever necessary. Ok, dar mai bine nu. Asta zic, mai bine nu. Microsoft Developer Division Chief, ok, resigns. Și a dat unul demisia de la Microsoft. Bun, ce mai vedem pe aici? Mai e ceva relevant? Nu, n-aș zice. Pe știri cam asta vorbește Netanyahu și până la urmă J.D. Vance se duce acum la Islamabad. Zicea că poate nu se mai duce, că sunt lucruri de securitate acolo negativ. Bun. Deci asta e partea de cripto. Rămâneți pozitivi pe cripto, chiar dacă lucrurile n-arată rău. Încercați să vă redresați portofoliile. Nici portofoliul meu nu este într-o stare atât de bună încât era în anii precedenți. Portofoliul de acțiuni este mult mai bun. Nu e nimeni, cred că, fericit în momentul de față de cum au performat criptomonedele. Asta nu înseamnă că trebuie să renunțăm la ele sau să renunțăm la investiții în criptomonede. Le facem cât putem, ne poziționăm cum putem, mai bine, da? Pentru ca data viitoare să facem mai bine și să fie lucrurile mai așezate, ok? Bun. Din perspectiva investițiilor în zona de criptomonede. Dar da, e dezamăgire. Asta se știe destul de clar pe toate zonele în ceea ce înseamnă cripto, în afară de Bitcoin și încă câteva care au mai performat cât de cât și dacă erai în alea poate îți mai ținea portofoliul bine. Restul altcoin au avut o performanță foarte slabă. Da, trebuie o curățare a acestor altcoin-uri, câte sunt ele, milioane, pentru a putea vedea ce scoatem de fapt ca utilitate din zona asta de cripto și eu zic că vom scoate în final. Dar clar că nu o să fie prea multă lume care o să
mai fie în momentul ăla când vom vedea în sfârșit utility season, care din nou v-am zis, odată ce începe utility season pe zona de cripto, nu se va termina prea curând, adică nu va fi ca în ciclurile precedente. Apropo de ciclurile precedente, ați văzut Sailor a zis ce vă ziceam eu acum ceva timp, da, pentru asta trebuie să mergem pe Daniel.ro la secțiunea știri, că mi-am amintit. Aici vă ziceam că ciclul de 4 ani este mort, da, multă lume momentan nu crede asta și nu înțelege treaba asta. A zice și Sailor acum, poate cine știe, și eu și Sailor suntem nebuni, dar rămâne de văzut, desigur, timpul le va devoala pe toate, dar hai să ne uităm, uite, Sailor, da, gata, l-am găsit, vi-l și arăt imediat și apoi mergem și la alte lucruri, analizăm și acțiunile aici. Bun, mergeți pe Daniel.ro la secțiunea știri, o să vă pun și vouă pe chat această știre ca să puteți să o vedeți. Puteți intra zilnic pe Daniel.ro la știri, le găsiți în timp real pe toate, pe ce se întâmplă și economie, și macro, și geopolitică și tot. Dar aici găsiți, că mereu dacă vreți să intrați și se poate observa aici Michael Saylor, Bitcoin a câștigat ciclul de 4 ani, iar ciclul de 4 ani a murit, iar prețul este condus acum de fluxurile de capital. Sunt absolut de acord și dacă ai mai mult de 2 neuroni, din punctul meu de vedere, cam asta ar trebui să crezi, pentru că crezi că ciclurile de Bitcoin de acum încolo vor mai merge pe teoria halvingului, e o problemă. Asta nu înseamnă că nu se poate întâmpla din diferite motive, dar uite ce zice Saylor aici, care dacă Saylor nu știe despre Bitcoin, cine mai știe? Bitcoin a câștigat, ciclul de 4 ani a murit, iar prețul este condus acum de fluxurile de capital. Exact ce vă ziceam. Michael Saylor spune că Bitcoin a câștigat, iar consensul global este tot mai clar. Bitcoin este capital digital. Așa este. Potrivit acestuia, vechiul model al ciclului de 4 ani nu mai definește piața, iar evoluția prețului va fi influențată tot mai mult de fluxurile de capital, nu doar de dinamica tradițională din jurul halvingului. Saylor mai afirmă că creditul bancar, da, așa este, și creditul digital vor determina traiectoria de creștere a Bitcoin în următorii ani. În același timp avertizează că cel mai mare risc pentru rețea nu este piața, ci ideile proaste care pot împinge schimbări de protocol dăunătoare. Da, așa este. Așa este, îi dau dreptate lui marinarului aici. Mesajul sugerează o trecere de la narativul ciclic, bazat pe halving și retail speculation. Da, ce se termină speculația retail-ului, e destul de clar că intri într-o nouă eră, nu? La o etapă în care instituțiile, lichiditate și infrastructura financiară devin principalii factori care mișcă Bitcoin. Da. În viziunea lui Saylor, riscul major nu vine din volatilitate, ci din eventuale intervenții greșite asupra protocolului care ar putea afecta chiar fundația activului. Da, mențin asta și am fost printre primii care v-am zis, din punctul meu de vedere, ciclul de 4 ani este mort, că s-a întâmplat o întâmplare în octombrie și am avut topul ăla venit din nou pe un Black Sun, din nou o întâmplare, iar faptul că ai avut doar 3 iterații acestui halving în care eu am crezut destul de tare în ciclurile precedente, după cum țineți minte, nu înseamnă că se va desfășura similar și din punctul meu de vedere s-a cam terminat și faptul că s-a terminat zice numai din faptul că altcoin-urile n-au mai avut o performanță și n-au mai adus, să zicem, din nou capital pentru Bitcoin, ci toate au fost toarse pentru a putea ține Bitcoin la un anumit nivel și asta ține desigur și de mecanica pieței cripto care și ea se va schimba de acum încolo. Și la nivel de lichiditate și la nivel de market maker și la nivel de tot. Da? Și v-am zis că nu doar cum se va tranzacționa Bitcoin în următorii ani va fi de nerecunoscut, dar și cum se va tranzacționa altcoin-ul va fi de nerecunoscut, cum se va tranzacționa petrolul va fi de nerecunoscut, cum se va tranzacționa metale și acțiunile va fi de nerecunoscut pentru marea majoritate a pieței. Dacă vă ziceam că odată ce o să avem următoarea recesiune, lucrurile care au mers în recesiunile precedente nu vor mai merge acum, așa se va întâmpla și în piețele financiare în viitor la nivel de tranzacționare, pentru că se schimbă dinamica, plus că ai și monedele stabile care intră într-o dinamică de lichiditate extinsă. Okay? Și zicea bine, creditul bancar și creditul digital va duce Bitcoin fie în sus, fie în jos în perioadele următoare. Okay? Și sunt total de acord cu Saylor, dar vom vedea dacă și eu și Saylor suntem niște idioți, vom vedea și vom spune că suntem niște idioți, dacă suntem idioți, ok? Aici, că pe acest canal nu stăm să arătăm cât de buni suntem când nu se întâmplă, ok? Bun. Deci da, asta vreau să vă arăt în legătură cu Saylor. Mi s-a părut interesant aici ce a zis și sunt total de acord, doar ce v-am să stau de vreo 2-3 luni. Bun, dashboard, mergem pe dashboard aici. De asta zic play-ul momentan, 6800 pe futures aici S&P-ul, da. Pe S&P 500 normal nu e. Bun, hai să ne uităm la acțiuni individuale, să vedem ce se întâmplă. Ce părere ai despre J.D. Vance? E la Budapesta.
Da, este la Budapesta pentru că de ce nu este în București, nu? Asta ar fi ideea, de ce J.D. Vance și de ce au ăștia summitul ăla al lor, al republicanilor în Budapesta. Pentru că prim-ministru din Ungaria, știm cu toții, este foarte pro-Trump și foarte pro-MAGA. De asta. Da? De asta este J.D. Vance acolo și de asta, de cele mai multe ori, acest congres se ține acolo. Iar relația dintre Ungaria și Statele Unite este una foarte bună, iar dintre Statele Unite și România nu prea e bună deloc, cu toate că ați văzut că Nicușor Dan încearcă și el acum să facă anumite lucruri pentru a avea o relație cât de cât cu Statele Unite și mulți l-au luat la puricat, că de ce, domnule, se vrea să înțeleagă cu Trump? Păi n-ai cum altfel, doar ce trebuie să fii întotdeauna între aceste mari puteri, între Uniunea Europeană și Statele Unite, da? Că nu vrei să fii lângă Rusia în niciun caz. Dar de asta, dar de asta. Bun, anul trecut în octombrie ziceai că în 2025, dar în 2026 VZTH la 10K. Mai susții? Absolut nu. Nu cred că vom vedea ETH în 2026 la 10.000. Acum orice se poate întâmpla în cripto. Din dată ce ai rejectat din nou zona de 5.000 încă o dată și acum te tranzacționezi la 2.000, adică e imoral pentru mine să zic că țin în continuare targetul de 10.000 acum. El se va întâmpla, din punctul meu de vedere, da, și îl mențin pe termen lung, dar nu cred că se va întâmpla în 2026. Dacă în 2026 vom vedea all-time high, cupăm pământul și ne vedem la all-time high party. Dar cam asta, piețele sunt imprevizibile, de asta trebuie să ai capital pe termen lung și investiții pe termen lung, că nu știi neapărat când se va întâmpla exact. Adică poți să ai o perioadă de timp care ea să nu se... time in the market decât time the market, e mai bun să time in the market. Adică cât stai mai mult în piață, cu atât o să fii mai răsplătit pe termen lung decât să spui că acolo e topul și acolo e subsolul și să vinzi topul și să cumperi subsolul, ok? Despre asta. Dar da, nu mai mențin 10.000 anul ăsta în 2026 în niciun caz. Știți foarte bine că ziceam că nu se va întâmpla în 2025, da, în 2026, având în vedere căderea, nu. M-ați întrebat și anul trecut când ETH a picat la 1300 dacă mai mențin că face 6000 și v-am zis nu, mențin că face 4500 sau chiar all-time high, dar 6000 nu. A făcut, din nou, a făcut peste 4500 și all-time high, dar 6000 n-a făcut. La fel și anul ăsta. Nu cred că mai face 10.000 anul ăsta, dar e posibil din nou să-l vezi la 4500 anul ăsta pe ETH. Și vom vedea după. Pe termen lung va face și 10.000 și 15 și 20 și 25 în probabilitate mare. Mare. Bun, mai departe. Polkadot, mersi, ne uităm și la Polkadot imediat. Imediat, aveți răbdare că live-ul este lung. Dacă nu aveți bătăi de cap, doar BTC și Sol, restul doar mizerii. Nu neapărat, nu-s de acord. Mizerii pentru că doar au căzut. Probabil tu dacă erai până .com bubble, zice că și Amazon este o mizerie sau și Meta și Nvidia este o mizerie. Nu înseamnă că dacă prețul stagnează sau merge în lateral sunt mizerii. Ok, iar Nvidia v-am mai explicat, a stat cât 15 ani, 10 ani cât a stat în lateral și nimeni nu i-a păsat de Nvidia până când Nvidia a crescut. Când crește orice, o să-ți pese, ok? Când crește orice, dacă vezi Link să duce la 100 peste un an de zile, o să zici că nu mai e o mizerie și că ia, uite cât de bun e și îl cumperi la 100. Formă te întreb de ce nu mai performează. Sau Hyperliquid, când se duce la 200, zici, mă, ce cât de tare e. Da? Atunci e tare, da, cel mai bine e să le vezi mai devreme, să te poziționezi mai devreme. Acum, sunt unele play-uri care ți ies, unele care nu-ți ies. Că nu poți să-ți iasă toate. Că n-ai cum să-ți iasă tot ce cumperi tu să fie bine. O să ai noroc odată să cumperi tot ce cumperi să fie super profitabil. Da? În zona de cripto mai greu. În acțiuni mai poți. E mai stabil, mai ușor să zicem. Da? În zona de criptomonede e foarte greu să zici că tot ce cumperi și în tot ce spui banii acum îți va face un profit foarte mare toate dintre acestea. De asta e bine să le gândești așa. Și asta zic, uite, Ionic aici merge într-o extremă. Băi, detașați-vă de extreme. Dacă vreți să aveți o șansă de a face bani din piețele financiare, lăsați extremele la o parte. Extremele de genul ăsta. Fie doar Bitcoin și ETH, restul sunt niște mizerii și nu mă ating de ele, sau doar Bitcoin și restul sunt mizerii și nu mă ating de ele. Și asta este o extremă, ok? Sau extreme, nu Bitcoin, ci doar altcoin-uri, că Bitcoin nu poate să-mi facă bani absolut deloc și bag doar în altcoin-uri. Ok, astea sunt extreme. De ce nu le deții pe ambele? Ok, de ce nu deții ambele extreme? De ce nu deții cât crezi tu în probabilitate mare Bitcoin, Solana, ETH, 90% din portofoliu și 10% îți mai sunt, niște riscuri că, nu, poate, cine știe, Bitcoin, Solana și Ethereum nu vor face mare lucru și la de celelalte vor crește. De ce nu gândești așa? Ok?
după profilul de risc. De asta, în retail e problema asta. Fie ești în extrema aia, bagi tot în altcoin, fie ești în extrema cealaltă, bagi în Bitcoin. Și treci într-o extremă într-alta câteodată. Adică te-ai dus în altcoin, acum te duci doar în Bitcoin. Pe urmă, din Bitcoin te duci doar în Bitcoin, te duci doar în altcoin. Ești într-o extremă într-alta. Nu merge așa în piețele financiare și te va pedepsi destul de grav dacă n-ai măcar un echilibru. Desigur, sunt oameni care ei stau bine și trăiesc și respiră bine în extreme. Nu mă înțelegeți greșit. Sunt oameni, dar sunt puțini. Nu cred că e cazul tău. Okay? Sau vostru în general. Nu era general, dar sunt oameni care trăiesc bine în extreme și știu să se descurce în extreme. Okay? Dar nu sunt mulți, okay? Oamenii respectivi în care înțeleg extrema, înțeleg riscul din extrema respectivă și o iau extrema aia. Adică poți și asta, nu zic, dar trebuie să fii persoana aia. Majoritatea din ce am văzut eu, nu este în gama respectivă. Este în gama în care trebuie să ai un echilibru. Chiar dacă tu crezi că ai un risc mare, tot vrei să deții ceva Bitcoin și ETH în portofoliu. Că e 10%, că e 5%. Dacă tu ai un risc mare și restul doar altcoin-uri. Okay? La fel și celelalte. Acest principiu îl poți face și în piețele financiare clasice. Dacă vrei să investești în acțiuni, același lucru. Ok? Vezi acțiuni peste acțiuni. Ce? Pe bursa nu pică? Astea 90%? Ne-am uitat la 11.000 care au picat 90 ceva la sută. 98, 99, 95%. Ce, alea nu pică? Ba da, tu doar te uiți la astea mari. De asta, probabil, de multe ori. Dar sunt unele, cum sunt și altcoin-urile în cripto, care pică destul de tare. Dacă intri în ceva care e speculativ, care e nou, care ar putea să facă mult, ai un risc, la fel și în acțiuni. Și mulți în acțiuni toți sunt prinși în play-uri speculative. De exemplu, uite, Sophie este un play speculativ. A dat rezultat pentru mine, dar n-am pus în total cât 100% în portofoliu sau 80% din portofoliu sau 50% în portofoliu în Sophie. Tu am pus un procentaj mic, 10%, 5% în el. Dar am pus mai mult în Tesla, am pus mai mult în Meta, am pus mai mult în altele, okay, care au capitalizări mai mari. Palantir deja a fost deja un play pentru mine destul de risky, dar a dat rezultat. Era pe la 15, 10, 15 dolari când a dat rezultat. Okay? Nvidia, din nou, nu era un microcap, chiar când l-am luat atunci, da, înainte să crească și a făcut un procentaj destul de bun. Nu mai era un microcap, urcase destul de tare. Deci, din nou, priviți-o așa, nu mai priviți în extremă și la tranzacționare la fel, că mulți au râs de mine de ce shortez petrolul în primă fază. Băi, de ce shortez petrolul? Că shortez împotriva trendului. Zic, nu, v-am explicat, cum vă explic de fiecare dată, când cumpăr ceva, când vând ceva, când tranzacționez ceva, întotdeauna, păi știu exercițiul ăsta, ai o idee de la care pleci și o argumentare. Dacă n-ai ideea și argumentarea lucrului pe care îl faci, degeaba, așa poate să vină și o maimuță să zică că shortez petrolul sau cumpăr acțiunea aia sau cumpăr acțiunea aia. Bă, trebuie să ai o argumentare în spate, ok? Am explicat la petrol de ce îl shortez, ok? Și mulți ziceau, băi, l-am shortat. Pe urmă că l-am shortat cu 1x leverage. Dom'le, dezastru, a shortat Daniel Niță doar cu 1x leverage. Ha, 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 ha. Da, ha, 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 dar Daniel Niță n-a mai fost lichidat în 2018. Ha, ha, ha. Pentru că folosește leverage mic în general și lichidările nu vin când folosești leverage mic. Lichidările vin când folosești leverage mare, ok? Ca să faci bani rapid peste noapte, bani pe care nu i-ai, ok? De acolo vin problemele în general. Azi, dacă ești așezat, dacă ești concentrat, dacă ai un plan, poți să shortezi și petrolul când crește, poți să investești și în altcoin-uri când sunt jos, poți să investești și în Bitcoin când e în lateral și în Ethereum când e în lateral, poți să le faci pe toate dacă te înțelegi pe tine și știi cine ești și știi cum să investești și ai un plan. Okay? Iar piețele financiare, dacă nu l-ai, te vor pedepsi. Te vor pedepsi, deoarece piața financiară nu e prietena ta. Și mulți dintre voi ați observat asta cu timpul, dar v-am zis-o de ani de zile. Nu este prietena ta. Încearcă să-ți ia cât mai mulți bani posibil, ok? Încearcă de fiecare dată, e ca un prieten pe care l-ai și să descurcă în business și face bla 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 bla, dar la un moment dat te mai încearcă, băi, hai mai ia deal-ul ăsta, hai mai fă aia, hai mai fă aia, hai uite acolo, hai mai bag acolo, tot îți extrage din bani dacă nu ești atent și nu știi pe care deal-uri să le faci și cum să le faci. La fel și piața, zice, aha, mai bagă și în asta, hai bagă toți banii în aia, hai bagă toți banii în asta, uite-o și pe asta, bagă și în asta. Nu sta, n-ai avea cash deloc, lasă, bagă all-in, că așa e bine, am auzit eu, faci bani peste noapte. Deci, din nou, nu înseamnă că trebuie să ajungi ca Buffett să aștepți 80 de ani să faci bani. Bă, da, dacă aștepți 10 ani, tot e ok. Dacă după 10 ani faci profitabilitate și ai un profit destul de bun din zona de investiții, tot e bine, ok? Tot e bine. Bună seara, monada de 2 săptămâni face minim în urcare, ok pe el. Da, ne-am uitat mai devreme, am zis. Bun.
Mai departe, deci asta zic, poți să shortezi și petrolul, dacă știi poți să faci orice, dacă știi cum să faci și dacă ești bine poziționat. PSG 3-0, deși țin cu Liverpool de mult. Da, joacă astăzi Liverpool cu PSG, cred că se va termina 3-1 pentru PSG. Da, cred că Liverpool nu va juca așa de prost, cu toate care are un sezon prost. Acum, de Mircea Lucescu și români. Știți foarte bine că vorbeam de Mircea Lucescu și am zis, băi, respect pentru Mircea Lucescu, respect pentru băieții care au jucat fotbal pentru Naționala României, care și-au dat suflu pentru a aduce o fericire pe care ulterior n-a fost să fie, ok? Am văzut cum toată lumea i-a înjurat, că domnule, ce prost au jucat, că nu știu ce, păi, n-au putut mai mult, ok? Iar după cum vedem acum toți cei care l-au înjurat pe Mircea Lucescu și Naționala României, desigur acum am dat-o în plânsete și am dat-o că vai cât de tare a fost om. La fel vă ce despre Daniel Niță, bă, ce jeg e, bă, ce nenorocit e, bă, nu știu ce, vin și îl înjură. Și apoi dacă nu mai e Daniel Niță peste o lună, aoleu, Daniel Niță, ce a făcut? Apar videouri cu mine, cum dansam pe live, cum ziceam, uite Bitcoin, să duce, face dreci. La fel și aici, vezi, asta e nația. Asta e nația românească. Nu poți să o schimbi, adică e în ADN. Să zicem așa, e în ADN. Munce, cine e bă Mircea Lucescu? Păi cum adică cine este Mircea Lucescu? Este un titan al fotbalului românesc. Băi, când juca Mircea Lucescu în 75 cu Pelé, nu eram născuți, înțelegi ce vreau să zic? Aici. Când antrena Inter, Shakhtar și lua titluri, peste titluri și cupe și toate cele, e al treilea antrenor titrat. Noi l-am nenorocit. Băi, îi pupau ea mâna în Turcia și noi la interviuri ne luam de el și băgam cuțitul. Băi, îți dai seama, ăștia la interviuri, deci eu nu-i suport pe ăștia, bă. Nu-i suport și de jucători să luau și de Mircea Lucescu. Bă, omul are 80 de ani, bă, crezi că nu știe ce face la 80 de ani când a mâncat fotbal pe pâine, adică nu știe ce face. Vii și tu la Mircea Lucescu și zici, băi, uite, nu știu ce, crezi că Mircea Lucescu nu știe? Că sau vii la Daniel să zici, băi, nu e bine să șortezi petrolul, crezi că Daniel nu știe? Are 11.000 de iterații în creier în momentul respectiv, ok? Bun. Deci acum a murit și toată lumea, domnule, că trebuia să stea acasă cu copiii, trebuia să stea acasă cu nepoții, trebuia să-și vadă de viață. Păi ce viață, mă, că viața lui a fost fotbalul. Mulți dintre voi nu înțelegeți ce înseamnă pasiunea. Eu dacă o să mai fi pe la 80 de ani, tot o să-mi placă să fac live-uri, pentru că asta e pasiunea și tot o să-mi placă să investesc în piețele financiare. La fel ca Buffett. Buffett o să moară cu click-ul pe buy. Ok? Pe acțiuni, pe obligațiuni, pe ce naiba investește. Bă, o să moară cu click-ul de a cumpăra, cu click-ul acolo, cu gândul acolo de a cumpăra dip-ul. Așa o să moară Buffett, cum a murit și Mircea Lucescu. Ok? Același lucru. Pe terenul de fotbal. Așa, pentru că asta l-a consacrat și asta e pasiunea. Nu știu ce înseamnă pasiune. Când ai o pasiune, intri în chestia respectivă și trăiești chestia respectivă. E o diferență mare, ok? Pe care mulți nu o înțeleg. Nu poți să te lași mâine să zici, băi, mă duc și nu mai fac ce-mi place, ce am făcut 70 de ani în viață. Mă duc și ar câmpul. Nu merge așa ceva, ok? Odată ce ai o pasiune, bă, nu te lasă, ok? Era și chestia aia, găsește și fă ce-ți place și lasă chestia aia să te omoare. Așa e, o să ajungă să te omoare. Uite că așa e. Okay. S-a dus și Mircea Lucescu. Ce-ți arată asta? Că nimic nu este la infinit și aici până la final are un final. Și finalul ăsta la un moment dat o să vină. Dar până atunci Daniel Niță o să dea tot. Pe aceste live-uri, cum a dat și Mircea Lucescu până în ultima clipă, că toți au zis să nu se ducă la meciul cu Turcia și omul s-a dus. Omul s-a dus la meciul cu Turcia. Bă, respect. Altceva decât de respect n-ai ce să zici despre Mircea Lucescu, dar desigur românii sunt cârcotași. Poți să le faci 15.000 de bine, dacă le faci un rău, nu o să te uite toată viața. Bun. Mai departe, eu cel mai mare hater al tău, nu o să pot purta tricou cu tine dacă se va întâmpla ceva, îmi pare rău aici. Nu ești cel mai mare hater al tău. Poți să fii. Bun. Poți să fii, adică nu e niciun fel de problemă. Nu trebuie să-ți placă de Daniel Niță, dar după cum vezi, tot ești pe live. Bun, care e sfatul referitor buy sell BTC în RO prin ETF sau pe exchange? Prin ETF se încadrează la 3% impozit pe profit, ca bursele sau E16. Nu știu dacă se încadrează la 3%.
impozit pe profit cu ETF. Trebuie să vorbiți cu un tax advisor. Din câte știu eu, în România nu merge așa. Dar nu știu dacă poți. Unde cumperi ETF? Păi știu că numai dacă investiție românească ai acel 3%. Poate nu știu eu bine. Sau dacă investești de pe un exchange românesc, numai atunci. Unde găsești tu Bitcoin ETF? Au băgat ăștia Bitcoin ETF pe ceva? Și nu știu eu, nu știu. Bun. Nea Mircea a luat titlul cu Rapid. Da, între puținele titluri. Exact. Bun. Mai departe. Cei mai mulți bani îi fac cu X1 în zone perfecte pentru ordere. Da, te referi la leverage. Da, leverage-ul și el. Dacă și să-l folosește foarte bine. Bun, 6 persoane pe live? Da. În final o să rămânem 6. De la 666. Da, nu știu. Lumea mai îmi dă mesaje că nu le-a dat YouTube niciun fel de notificare pe live-ul ăsta. Nu contează. Să uit în reluare, când îl văd. Bun, mai departe. Ne uităm aici la S&P 500. S&P 500 verde, după cum se poate vedea, după ce Trump a făcut un taco, Nvidia 2%, AVGO 5%, avem Apple 1,58 aici, Google o urcare foarte mare, la fel și Meta aici urcare foarte mare, Amazon 4,21 și Microsoft 1,04. Zona de semiconductor stă foarte bine, toată zona de tehnologie stă foarte bine și desigur asta stă foarte prost, după cum era și de așteptat, că energia va sta prost odată ce vine acest posibil deal, care probabil o să țină în următoarele 2 săptămâni, cu toate că se vor mai ataca ăștia. Cred că în final se va ajunge la un deal. Dacă ne uităm la healthcare, Lilly Eli 2,74 stă și ea destul de bine, iar JP Morgan 3,63 pentru JP Morgan și sistemul bancar. Toată piața bursieră, după cum era de așteptat, stă destul de bine. Hai să vedem și BVB-ul și apoi vorbim și despre inflație și ce cred că se va întâmpla acolo. Să vedem că RON-ul rămâne totuși la 5 lei, chiar dacă a câștigat Nicu Jordan, iar RON euro, iar USD-ul undeva la 4,36 aici, deci destul de slabă România anul ăsta și posibil să fie și în anii următori. Nicu Jordan e omul de sacrificiu în momentul de față, deoarece nu cred că va câștiga al 2-lea mandat. E foarte improbabil să câștige al 2-lea mandat dacă nu se trezește și face anumite mișcări politice pe care momentan nu le-a făcut. Bun, Betu 28.000 aici, singura mișcare politică pe care am încercat-o a fost aia cu Trump, atât. În rest, niciun fel de mișcare politică din partea lui pentru a avea o reacție la ce se întâmplă în țară. Dacă ne uităm aici, H2 stă destul de bine, avem și Nuclear Electrica care stă destul de bine și ține acest index pe verde astăzi, avem Digi-ul care stă bine. Aici puteți să vedeți și această bursă românească care este în creștere din ce în ce mai mare și în continuare e micuță. Asta nu înseamnă că nu va corecta în perioada viitoare. Avem de la 10 la 18 și 15 avem aici nivelul de când se tranzacționează bursa românească. Problema bursei din România este lichiditatea. Okay? Bun, auzim dacă mai zic ăștia ceva. Mă uit imediat. Bun. As them Fed, some saw strong case for two-sided language on rate path. Okay, Fed many said inflation higher. Okay, White House NATO withdrawal will be discussed by Trump. Trump o să discute cu Rute retragerea din NATO. Ia vezi aici. Oricum ziceam că ăsta e următorul pas, deci nu e niciun fel de șoc. President Trump says US and Iran may launch joint venture to charge. Oh, v-am zis? Ce v-am zis? President Trump says US and Iran may launch, ne mănâncă. Așa. Joint venture to change the tools in the Strait of Hormuz. To charge the tools. Deci vrea să pună taxă. Deci el cu Ayatollah până la urmă. Eu v-am zis, cred că ăștia s-au înțeles în surdină și au zis ok, ne-am înțeles, hai că ne-am bombardat astea, așa. Bam, hai acum să punem taxă. Poate lui Trump era nemulțumit. Băi, să gândea el, băi, ăștia n-au nicio taxă că trec pe acolo pe strâmtoarea Hormuz. Nu ar trebui să aibă și o taxă că trec, mai ales europenii. Țările astea arabe nu le-a mers prea bine până acum. Deci a lovit Trump în tot a lovit exact. Dacă era o înțelegere tacită, poți să zici, uite, eu m-am gândit la asta, să fie o înțelegere tacită între Putin, Trump și Iran. Putin și China. Și să nu zică nimic nici China, și ați văzut că n-a zis mare lucru, să nu zică nimic nici Putin, ați văzut că n-a zis mare lucru, ok. Și de fapt să fie totul de fațadă, Ayatollah și toți ăștia
acolo, așa, să fie de fațadă și să fie oamenii americanilor, așa, asta pe care l-a pus acum Ayatollah, cu să moare pe ea din leadership-ul trecut, să arunce niște rachete, să-i bage pe ăștia în sperieți și în final, desigur, el și cu Ayatollah cu să pună niște taxe pe acolo pe strâmtoarea Hormuz. Putin a câștigat destul de bine, chinezul nu o să plătească, SUA nu o să plătească și ea, așa, și cine plătește? V-am zis în video precedent cine o să plătească. Europenii. Bă, o să fie o perioadă grea pentru Europa. Perioadă foarte grea pentru Europa în următorii ani, iar e foarte probabil ăștia să rămână fără bani. Și când rămân fără bani, desigur o să vrea să ia de la tine în diferite forme, după cum ați văzut și în România. N-au mai avut bani? De cine? Ridicăm TVA-ul, că altceva n-au ce, ridicăm TVA-ul. Bun. Ne întoarcem la piețele financiare. Deci avem și bursa aici, o puteți vedea. Bun, ne întoarcem că ziceam de inflație. Hai să vedem aici ce așteptări avem, dacă avem ceva pe inflație aici. Imediat ne uităm, vedem, analizăm. Bun, momentan, da, avem o prognoză, avem. Bun, deci pentru core aici avem o prognoză care momentan s-a updatat la 2,5, era mai sus aici în prognoză și inflația undeva la 2,9 aici. Acum consensul, din câte știu eu, e mai sus, consensul analiștilor undeva pe la 3,3 aici pentru această inflație CPI simplă, iar pentru core era undeva pe la 2,7. Acum prognoza, e una cât de cât în zonă. Ce cred că vom vedea? Cred că vom vedea 2,9, 2,8 în ceea ce înseamnă pe inflație. Nu cred că a avut suficient timp inflația, chiar dacă petrolul a urcat atât de tare, să ducă peste 3. Cred că vom da 2,9, dar posibil să aducă ceva corecție, având în vedere că inflația urcă. Okay? Aici. Asta vineri la ora 15:30 ora României. Vom vedea ce se întâmplă. Țineți ochii la mine pe Twitter, deoarece acolo vă zic în timp real. Altceva aici nu știu dacă e relevant pe această săptămână. Am avut și avem astăzi FOMC-ul, care nu știu dacă avem ceva vești aici pe FOMC pe minute, pe notițele din ședința precedentă. Văzusem ceva, v-am citit mai devreme, dar nimic ca să miște piețele real. Aici, ia să vedem. Fed. Some saw strong case for two-side language, ok? Many said inflation higher for longer. Deci mulți au zis că inflația, mulți membri ai Fed au zis că inflația o să stea o perioadă mai lungă de timp în sus. Bun, most said protracted war could hit jobs, warns cuts. Ok, deci acest război care se prelungește ar putea lovi piața muncii și ar putea reduce tăierile de dobândă. Deci nimic în mare parte. Bun. Asta mi se pare mai tare, că NATO, scoaterea din NATO a Statelor Unite, retragerea din NATO ar putea fi discutată în următoarele ore între Trump și Rute. Aici, asta da. Bun, asta mi se pare interesantă. Bun, altceva, trebuie să mai citești ceva știri și revenim imediat, dar US at top level talks with China on Iran. Deci a vorbit și China cu Statele Unite. Pare că înțelegerile sunt făcute pe sub masă, pe șervețel ca de fiecare dată, iar europenii plătesc nota de plată ca de fiecare dată. Bun, și cam atât. Bun, continuăm. Deci la inflație ați zis, v-am zis ce cred că o să vedem 2,9 probabil la inflația simplă și la core un 2,6, 2,7 maxim în zona respectivă, dar inflația ar putea urca aici în perioada viitoare. Hai să ne uităm un pic la știri și mergem și pe grafice imediat, o oră și 30 de minute. Uite, Israel e nemulțumită de acord de ceasefire, v-am zis de Netanyahu, tranzitul petrolier prin Hormuz. Asta mi se pare interesantă. Prin Hormuz poate fi oprit din nou potrivit presei iraniene și putem să vedem aici un mare X pe Hormuz. După cum am văzut, s-au mai calmat lucrurile acolo. Conducta petrolieră cheia Arabiei s-au atacată în plin conflict regional, deci ceva drone încă mai zboară prin zona respectivă. Așa, iar această strâmtoare ar putea fi deschisă sau redeschisă undeva vineri aici, după cum vedem, uite, joi sau vineri, adică mâine sau poimine, dacă se confirmă ceasefire. Momentan încă se tot tatonează, băi, o să fie ceasefire, nu o să fie, vom vedea. Și asta mi se pare o știre bună pentru cripto. Aici Iran cere taxe în cripto pentru navele care tranzitează Hormuz în timpul ceasefire-ului. Deci, din nou, cripto, cum v-am zis și mai devreme, are o utilitate destul de mare în acest context aici. Unele nave plătesc deja taxe în yuan sau cripto pentru tranzit.
Aici și știm foarte bine că 20% din petrolul planetar trece pe acolo. Asta v-am zis de ceva timp. Iran și Oman ar putea taxa navele care transita de strâmtoarea Hormuz. Asta v-am zis de ieri din video că s-ar putea întâmpla. Iran acceptă propunerea ceasefire a 2 săptămâni mediată de Pakistan. Aici și am văzut că de fapt nu e mediată de Pakistan, ci probabil este mediată de Donald Trump, după cum am zis, deoarece el cred că, de fapt administrația Trump cred că a făcut acel draft. Aici suspendarea atacurilor, redeschiderea imediată a strâmtorii Hormuz, o perioadă de 2 săptămâni pentru noi. Taco Trump face taco, cum se pricepe el cel mai bine. Nu știu dacă mai sunt ceva știri aici relevante, Iran amenință, bla, asta așa, nu cred că mai vedem ceva relevant, trebuie să mergem direct pe grafice. CNA-ul retrage licența postului Realitatea, până la urmă am văzut că la Curtea de Justiție s-a decis să nu fie suspendată, deci nu o să fie suspendată. Bun, ce mai? Uite, puneau ziduri aici înainte de atac, deci nimic super mega relevant, totul ține de Trump, și cam atât. Bun. Hai să mergem un pic pe grafice, ne mai întoarcem la discuții dacă mai vreți să discutăm despre ceva anume după ce facem această analiză, e deja 8 și 15 minute, dar hai să facem o analiză pe Bitcoin în primă fază aici și să vă arăt ceva interesant. Ar fi șocant să vedem asta de la Bitcoin, țineți cont că nu înseamnă că se va desfășura exact așa, ci e o teorie în care încep să cred din ce în ce mai mult în ceea ce înseamnă Bitcoin aici. Între 2026 și 2030. Acum sper să mă înșel și Bitcoin și Ethereum să facă all-time high-uri aici împreună între 2026 și 2030 și o să fiu și mai fericit. Dar e o posibilitate să vezi o repetare a ce s-a întâmplat cu ETH în ciclul ăsta între 2021 și 2025, să vezi repetarea pe Bitcoin și o maturizare un pic mai largă pentru Bitcoin. De ce? Instituționalii și tot ce s-a întâmplat până acum va duce la o maturizare un pic mai largă, pe care ETH a avut-o mai devreme și imediat discutăm și despre asta. Dar la Bitcoin 2026-2030 ai putea să vezi un ciop de genul acesta în care ciopul ăsta ar face mare sens, pentru că ar nenoroci și urși și taurii aici. Imaginați-vă că ce se așteaptă urși în momentul de față. Se așteaptă ca Bitcoin să se ducă la 30.000, la 40.000. Ce ar fi dacă nu s-ar duce și s-ar stagna între 50 și 60.000 în regiunea asta de aici pentru subsol pe o perioadă de 5 ani de zile, adică ai această zonă care este apărată în următorii 5 ani de zile, de aici, ok. Dar și taurii care sunt foarte vocali, mai ales de îndată ce Bitcoin va reveni în regiunile astea de aici, și taurii să fie decimați de fiecare dată când Bitcoin atinge peste 120.000, din nou corecții și din nou cicluri mai largi aici de un an. Încă în range-ul ăsta, care pot să ai ceva mișcări de genul acesta până undeva în 2030. După 2030 ai putea avea aici în sfârșit un breakout, poate această zonă să fie ultima, poate un fake-out în range-ul ăsta de aici, ca ulterior să vezi asta. De ce mă gândesc la ceva de genul ăsta? Pentru că aurul a făcut asta. Okay? Aurul a făcut asta după o maturizare a pieței. Maturizarea pieței am mai discutat și în ciclurile precedente, fix așa arată. Aur a făcut-o de mai multe ori, după cum se poate vedea aici. Ok? Regiunea asta în care din 1980 de aici, de când a pus topul, aurul n-a mai făcut all-time high. Ține cont că aici făcea all-time high peste all-time high de la incipient, de când s-a inventat aurul și se tranzacționează. Ok? Făcea all-time high peste all-time high și n-a mai făcut după câteva cicluri, n-a mai făcut și a stagnat. Dacă erai în aur și tranzacționai range-urile astea, deci noi nu putem vedea pe grafic, da. Se tranzacționează de mult aurul, așa, erai și ziceai aici, băi, în câțiva ani de zile revenim, dar n-au fost câțiva ani de zile, ci din 1980 până în 2007, faceți voi socoteala câți ani sunt aici, ok? A stat în lateral și n-a făcut nimic. Și în tot timpul ăsta cine a performat? A performat desigur bursa și Nasdaq cu S&P-ul. S&P-ul a performat bine, Tech-ul a performat în general, da. În timp ce ăsta a stagnat. Ulterior, da, a făcut all-time high, se poate vedea. Acum poate nu ești în cazul ăsta de aici, ci ești în ăsta. Ambele sunt tot cu laterale.
Se poate vedea. A făcut din nou un ciclu. Unii zic că Bitcoin a făcut ciclurile mai rapid față de aur pentru că a capitalizare mai mică și multe alte lucruri. A avut și internetul și retail-ul pe care aurul nu l-a avut și pot să fiu și de acord. Da, o să e ciclul ăsta din 2011, nu până aici, că tot aur e aur digital, nu? Tot supply finit. Dacă poți să te preferi la ceva, nu, la aur. Zici, băi, Bitcoin, na, ce e în mare parte? E o îmbinare între software și aur, cam pe acolo. Store of value și tehnologii. Dacă te uiți aici la aur, același lucru, de prin 2011 n-a mai făcut all-time high până în 2020, dar când a făcut all-time high se poate vedea că urmă mai avut un ultim dip. Da, să luăm cazul ăsta cu această corecție, nu, de aici, în care ăsta a venit în zona asta de ultim all-time high din 2008, a venit, a stagnat în range-ul ăsta, a stagnat în regiunea asta de aici, din 2015 până în 2008, 3 ani. A stagnat 3 ani sub range-ul ăsta, a venit aici, a făcut mutarea asta, a mai făcut un ultim dip, ok, aici, și apoi s-a dus unde e în momentul de față. Da, nimeni nu dădea 2 lei pe aur aici, ok? Deci în range-ul ăsta nimeni nu dădea 2 lei pe aur. Știm foarte bine, ok, aici. Nimeni nu vrea să poziționeze pe aur. Regiunea asta aici, noi ne-am început să le analizăm că devenea interesant după o perioadă lungă de timp de acumulare. Dar asta înseamnă perioade lungi de timp de acumulare, asta înseamnă instituționalii care în primă fază îți pompează prețul, da, apoi ți-l mențin într-un echilibru, ok? De asta e foarte posibil să vezi de la Bitcoin la un moment dat în timp ceva de genul ăsta. Că e ciclul ăsta, că nu e, vom vedea. În continuare poți să ai un fake all-time high în regiunea asta de aici și apoi să stagnezi în felul ăsta în următorii ani. Dar între timp e foarte posibil ca ETH, adică Bitcoin să fie un ETH. Da? Ți-a făcut ETH aici, a venit același lucru în nivelul ăsta, ți-a făcut un bottom în 911 și apoi, după cum poți observa, ți-a venit, ți-a retestat regiunea asta, ți-a rejectat, s-a întors din nou în range-ul ăsta, iarăși a făcut un all-time high fake, iarăși s-a întors în regiunea asta. Asta înseamnă cumva o reacumulare un pic mai macro. Și e posibil să vezi la Ether ce a făcut Bitcoin în ciclul ăsta de fapt, adică o reacumulare de genul ăsta în range-ul ăsta. Nu știm neapărat dacă ăsta e bottom, rămâne de văzut sau mai retestează încă o dată în zona asta de aici de jos, ok? Și mai stagnează aici încă câțiva ani de zile, dar e posibil să vezi asta în următorii 5 ani, aici, 4-5 ani. Între 2026 și 2030, da, sunt 4 ani, 5 ani, 2031, în mare parte cam asta. Și ai putea să vezi asta, adică ai putea să vezi din nou aici încă o rejectare, ai putea să vezi ce a făcut și aurul, adică să tatoneze all-time high, un pic peste all-time high, ulterior să stea un pic în range-ul ăsta, poate să mai aibă un ultim dip, cum a făcut aurul aici, și ulterior să-ți împingă 15.000 plus. Aici, spre deosebire de Bitcoin care doar stă în lateral. Asta e teoria mea de bază pentru următorii 5 ani. O lăsăm așa, vom vedea care va da rezultat. Nu înseamnă că îmi pun toți banii în ETH. Am 40% în ETH, dar am și Bitcoin așa. Vedeți portofoliul în secțiunea de 4, în aveți 50% de reducere. Am vreo 20 ceva la sută și în Bitcoin în continuare și o să țin poziția respectivă și desigur mai am și alte altcoin-uri în caz că poate nu ETH face, poate SUI face, poate Hyperliquid face, poate altcineva face mutările astea pentru cripto. Dar țineți cont că, de asta zic, odată, de exemplu, dacă ETH își sparge all-time high în 2027, aici, să duce la 8000, poate să spargă mai devreme, poate să spargă și anul ăsta, da? Eu zic unul mai solid în care îți reacumulează regiunea asta. Mulți o să aștepte că da, se duce la 7.000-8.000, să termină ciclul, se întoarce aici. Nu. Din punctul meu de vedere, odată ce o să spargă 5.000, o să găsească suport peste și o să dureze un pic chop aici, înainte de o mutare mai mare, okay? În regiunile astea, care e posibil să continue, după cum v-am explicat. Deoarece ciclurile se vor desfășura diferit de acum încolo, posibil să continue așa, 2030, 2031 și apoi în 2033 să ducă la 28.000. Adică poate să facă ceva de genul ăsta, okay? ETH după. După ce îți face high-ul ăsta și toată lumea să aștepte range-urile astea de aici, că așa a făcut în trecut, a capitulat 80%. 80% aici și aici n-a mai avut 80%, dar a avut 60-70% din range-urile astea. Sau cum a făcut aici, da? Din zona asta în zona asta. Și aur avea volatilitate până când n-a mai avut și a stagnat o perioadă lungă de timp. Okay? Dar din nou, ăsta e cazul de bază momentan pentru următorii ani. Poate nu se întâmplă imediat, dar asta cred că se va întâmpla și asta arată și graficul. Dar nu pun toți banii în ETH și momentan am doar 40% din portofoliu. Aici iar în Bitcoin 20, deci vreo 60% am în Bitcoin și ETH.
Mai am și ceva cash. Bun, da, și în teoria asta ți intră că ăsta la un moment dat va avea o reacție în nivelurile astea, dar trebuie desigur să fie confirmată și de o zonă de utilitate pe care ETH ar putea să o aibă în perioada viitoare. Să facă și ăsta un all-time high aici versus Bitcoin până în 2030, ok? Nu înseamnă că e 2030, poate să fie 2028. Poate să fie 2027. Nu știm neapărat exact timing-ul. Timing-ul este greu. Okay? Dar asta ai zice pentru ETH. Nu înseamnă că dacă n-am mai făcut all-time high versus Bitcoin din 2017 nu o să mai facă niciodată această paritate. Asta ar fi însemnat că nici Ripple nu ar mai făcut niciodată all-time high, XRP-ul, nu? Și a făcut. Uite, XRP-ul arată ca un ETH BTC. Dacă ne uităm la XRP, aici, dacă era în range-urile astea, ziceai că nu o să mai facă niciodată, doar ce în 2017 a făcut și pe urmă a făcut în 2025. Deci calculați voi câți ani s-au întâmplat aici până când și ce s-a întâmplat între timp. Și asta a avut corecții peste corecții. Graficul Ripple versus USD seamănă foarte mult cu graficul ETH-BTC, dacă vă vine să credeți. Am top aici, unul mai mic în regiunea asta, capitulări în range-urile astea, încă o dată, cu minime în urcare spre bază, regiunea asta de aici și ulterior o de-asta. Ulterior o de asta aici, uite. Dacă nu erai în Ripple în 3 săptămâni, pierdeai toată mutarea din 50 de cenți până în regiunea de 2,7. Okay. La fel probabil o să fie și pe ETH aici când va veni o mutare mai largă în câteva săptămâni. Da, așa a făcut și în ciclurile precedente, în câteva săptămâni a făcut o mutare mare după. Și pare că din nou pregătește una, dar vom vedea când și ce. Aici dominanța ETH probabil și ea va crește înapoi în range-urile astea superioare. Nu cred că doar ETH va performa, spre deosebire de doar Bitcoin în ciclul ăsta și încă câteva, la fel o să fie și acum ETH și încă câteva, cel mai probabil, vei vedea, și restul vor stagna. Și asta ar fi cea mai mare durere, mai ales pe Bitcoin o să fie durere pentru tauri și urși în același timp. Și piața are manii de genul ăsta să facă durere ambelor zone, dacă se ține în lateral în range-ul ăsta, nu moare nimeni. Crede-mă că nu moare nimeni. Poate să fie range-ul mai jos, adică poate să fie range-ul pe aici, nu știu, în 30.000, să stea 6 ani, 7 ani, poate, dar nu știu, momentan vom vedea aici ce reacții ar putea duce Bitcoin 2026-2027 și dacă asta e traiectoria pentru BTC. Okay. Bun. Hai să mergem la dominanță și să vedem. Și dominanța intră în același parametru, cu toate că ar mai putea avea încă un spike. Aici nu e exclus, dar dacă ștergi acest grafic, zici ok, în continuare predispus la o corecție în zonele de jos la un moment dat. Și cred că da, cred că până în 2030 vom vedea ETH-BTC înapoi la zona asta. De ETH, dominanța Bitcoin, vom vedea în zona asta de aici, de 39, ok, în range-urile astea de jos. Da, în primă fază ai mai putea încerca niște wick-uri în regiunea asta. Okay. Dar la macro, dominanța Bitcoin va pica în probabilitate mare. Acum, desigur, și teoria Bitcoin Maxi, că toate se vor duce la zero în afară de Bitcoin, ceea ce nu cred. Nu cred că se va întâmpla asta. Că se întâmplă asta, ok, rămân cu 20% în poziția de Bitcoin, toate la zero, inclusiv ETH, dar probabilitatea e foarte mică, nici nu are rost să vorbim despre scenariul respectiv, ok? Bun. V-am zis argumente și din trecut, s-a întâmplat și cu aurul, s-a întâmplat și cu aur versus S&P. Dacă ne uităm la S&P 500, hai să ne uităm ce a făcut S&P 500 când aurul a mers în lateral, nu le suprapun, dar aveți voi imaginea, da? Aici, hai să ne uităm, aici n-are toată, stai așa, să mergem pe una pe care are mai mult istoric, asta, bun. Hai să ne uităm în faza asta de aici, de exemplu, da, din 80, 72-80, în care aurul a stat în lateral, până în 2000 și ceva, 7-8, ăsta n-a stat în lateral, ci a urcat foarte puternic de aici. Deci aurul, ați văzut, a stat în lateral total în perioada asta, a urcat. Hai să vedem și 2011, ce s-a întâmplat. Ca să avem din nou o reacție. 2011 este aici, da? Când a pus topul aurul, uite ce s-a întâmplat aici cu bursa, ok? Până în 2021, când în sfârșit aurul a mișcat ceva. Okay? Deci asta pierdeai. Și e o foarte posibilitate destul de bună din punctul meu de vedere ca ce rămâne relevant pe cripto la nivel de tech să performeze așa, spre deosebire de Bitcoin care o să performeze așa. Okay? Bun, vom mai fi aici să prindem perioada aia? Probabil da.
Probabil că da, probabil că da. Bun, hai să vedem pe termen scurt ce se întâmplă cu Bitcoin. Mâine este joi, deci dacă este joi înseamnă că am putea vedea din nou o corecție pentru BTC, nu? Aici, plus că joi vineri, întotdeauna știți play-ul. Play-ul e următorul și în continuare e o posibilitate bună să meargă. Până când nu mai merge. Până când nu mai merge, merge. Ai la începutul săptămânii short petrol, ceea ce s-a dovedit, și long Bitcoin equities, foarte bine. Bitcoin era la începutul săptămânii pe la 67.000, momentan e la 71, deci e bine. Da, merge. Petrolul era la 107 Brent, acum e pe la 90. Deci merge. Acum, spre final de săptămână, ai reversul, adică de obicei invers. Bitcoin corectează, equities corectează și petrolul are un rebound. Okay. Și cred că se va întâmpla din nou ceva similar. Dacă ne uităm aici pe BTC, hai să facem acest grafic un pic mai vizibil aici pentru toată lumea. Dacă ne uităm un pic rapid. Ok, ai range-ul ăsta de rezistență, se poate vedea, 73 până în 72.2, ești în zona de rezistență în continuare, ai weak-uri pe care nu poți să le spargi aici în continuare în range-ul ăsta, 72.000 era targetul pentru o prelungire a acestui ultimatum dat de Trump. S-a întâmplat, a atins regiunea asta, acum vedem continuarea care va fi din nou probabil un chop. Vom vedea, probabil mâine, mâine, din nou posibil să vezi 70.000, un pic sub 70.000, dacă ne uităm pe 4 ore rapid, ai 21.000 vine la 69.6, ai mai mult suport undeva la 68.7. Din nou, au văzut să vezi din nou o corecție în regiunea asta pe time frame-urile mai micuțe, ai atins deja și RSI în zonele superioare pe time frame-urile mici, toate dau un pic înapoi. Hai să vedem totuși Daily RSI și Daily RSI îți cam confirma, asta n-a mai fost din la începutul anului de pe 13 în zona superioară, cred că la un moment dat săptămâna viitoare sau un pic spre după 15-20 vom vedea și RSI-ul aici în sfârșit, în regiunile astea. Okay. La median un pic mai bine, dar și medianul, adică daily-ul, îți arată că ai putea să vezi din zonele astea o corecție pe termen scurt, ok? Iar MACD-ul arată cel mai bine că ți-a făcut cross aici, dar pune în pereți mai mult pe celelalte, plus că rejectează astăzi urât. Deci ai putea să vezi mâine range-ul ăsta de aici încă o dată. Cred că va ține, da, cred că va ține regiunea asta de aici pe care mulți o numesc distribuție. Nu cred că în primă fază vom vedea o urcare spre 80.000, poate un pic peste 80.000 și atunci vom vedea lucruri interesante. Ziceam pe Patreon că țineți ochii pe 200 moving average. Bitcoin are tendința de a testa această 200 moving average chiar după corecții masive. V-am explicat și în live-urile precedente, cazul ăsta de aici, dar și altele. Are tendința că prima dată când pică sub să retesteze nivelul ăsta. Momentan se poate vedea că e pe la 88.000, săptămâna trecută era pe la 90 și v-am zis nu cred că merge acum pentru că e peste 90.200 moving average. Pe unde trebuie să ajungă? Trebuie să ajungă pe la 184. Țineți ochii când ajunge 200 moving average pe la 84.000 sau spre 80.000 pentru în sfârșit a vedea mutarea asta în range-ul ăsta de aici. Dar cred că da, în următoarea perioadă, mai ales după ce se calmează spiritele și în următoarele 2 săptămâni se va semna un acord, vom vedea 200 moving average testat. Și atunci încep play-urile de fapt și teoriile, dacă e bear, dacă e doar bounce the bear, dacă e bounce final, dacă ne întoarcem la all-time high, vom vorbi atunci, în momentul când vom vedea mutarea respectivă. Okay. Dacă ne uităm pe weekly aici, rapid, weekly-ul tatonează 9 EMA-ul, închiderea săptămânală trecută a fost bună la 69.000, destul de bine aici, aproape un engulfing pe acest body candle de săptămâna precedentă, bine, iar săptămâna asta începe și mai bine. Acum o închidere peste 70.000, eu zic că e destul de bună săptămâna asta, o închidere foarte bună, țineți ochii pe 72.8. Dacă închidem 72.8 săptămâna asta, e o schimbare masivă de trend aici pentru BTC la weekly și înseamnă că vom vedea în următoarea săptămână maxim 2, 79.84.000. Pentru BTC. Din nou, 21 EMA-ul a mai fost testat și în trecut, nu e mare lucru, din bottom 50% pentru Bitcoin a mai făcut și în trecut, ar fi regiunea asta de 90.000. Deci n-ar fi mare lucru, ești lângă 200 moving average, poți să prinzi niște biduri destul de bune. Volumele în continuare, slăbuțe, vrei să vezi volume destul de mai mari, un pic mai mari. Ce mai bine aici pe weekly, v-am arătat și data trecută și trebuie luat în considerare,
mai ales MACD-ul, dar RSI-ul și el bine. După o perioadă în care ai avut aici numai trend descendent, în sfârșit pare că ai vrea în sfârșit să ieși din trendul ăsta, să urci peste SMA 14 și să te îndrepți spre regiunea asta de aici, în care n-ai mai fost din iulie 2025. Adică nu mai zic de când ai fost peste decembrie 2024. Okay. Țineți cont. Deci din nou a corectat foarte mult, ești în range-ul de jos de tot aici pentru BTC, pe RSI în care ai bounce-uri majore. Dar nu e numai asta, ai stocasticul care ți-a mers în lateral o perioadă de timp similar ca în 2022, deci o urcare e pe vine aici pentru Bitcoin și deja e cumva așteptată de prea mult timp. Iar cel mai bun lucru mi se pare MACD-ul aici. Cross-ul ăsta pe MACD pe weekly mi se pare relevant pe weekly, pentru că când l-a făcut pe weekly ai avut măcar câteva săptămâni, dacă nu luni bune, unele s-au terminat și cu all-time high. Ok, mai ales din zonele astea de jos de tot de aici. Okay. Deci ai multe lucruri care se leagă, plus că sellerii, se poate vedea în sfârșit, nu mai au puterea aia și v-am zis, cel mai bun lucru pentru Bitcoin, a început războiul, nici măcar n-a putut să testeze 60.000. A testat un pic aici, asta a fost în februarie, nu mai zic că în martie nici măcar sub 65.000 n-a putut să împingă ursul aici. Deci din nou, dacă nu se întâmplă ceva din nou de Black Swan, mutarea va veni aici în probabilitate de 70% în următoarea perioadă. Okay. Și pe asta pariez în continuare. Și ați văzut că nu m-am dat la întors, că, domnule, a venit Bitcoin la 65.000, gata, merge la... Nu, în continuare mențin ideea, în continuare aici, deoarece o văd în continuare că se va întâmpla. Că nu se va întâmpla, desigur, dacă nu se va întâmpla, va veni să spune, nu s-a întâmplat. Dar tot voi vrea să shortezi ceva Bitcoin aici, în range-urile astea, după cum v-am zis în perioadele trecute. Aveam un short la 78.000, prima dată era 76, n-a atins, destul de aproape era să intre aici. Acum l-am ridicat pe la 78, e foarte posibil să-l ridic undeva peste 80.000, deoarece cu cât stă aici, cu cât mutoarea va fi mai rapidă și mai mare. E posibil să-l drag spre 200 moving average pe unde o să fie, pe la 84.000 probabil. Bun, hai să vedem ce mai zic băieții aici. Like-ul dacă vă place, subscribe dacă sunteți noi. Bun, hai să vedem. An Iran parliament speaker says in such situation a bilateral ceasefire or negotiation is unreasonable. Ok. Deci pare că ăștia se răzgândează de la o zi la alta ca Trump. Iran's Galibaf. Am deblocat un nou nume. Chat, am deblocat un nume. Deci Iran's Galibaf. Ați auzit de Galibaf până acum? Says ceasefire deal with US violated. Au violat acest acord cei din Statele Unite. Bun, mai departe. Fear has turned to greed pretty quickly. Galibaf. Se bilateral ceasefire unreasonable. Ok. Bun, cam atât. Cam pe atât momentan aici. Mergem mai departe. Deci, pe Bitcoin ați prins ideea. Când se va calma situația, probabil vom vedea aici mutarea. Butonul de like. Pentru cine vrea să-l mai apese, îl găsiți aici. Plus, aveți deal-uri în descriere. Aveți Patreon Premium 50% reducere până mâine seară. Aveți iPhone 17, încă avem promoția cu cei de la Bybit. O găsiți aici și dacă depuneți 100, aveți și 25 de USDC gratis, aveți și la BitGet $20 pentru tranzacționare pe acest bonus, aveți și NordVPN 72% reducere aici, acțiuni, investiții pe eToro, găsiți eToro și desigur portofel Ledger, Trezor în descriere, Instagram, Twitter, toate cele TikTok le găsiți aici, o să fiu destul de activ în zona respectivă. Poate vă place, acum am văzut mai mult unora dintre voi contentul mai short și mai la obiect, cu toate că live-urile astea mie îmi plac personal, ok? Deoarece așa poți să intri în detaliu într-o chestie. Bun. Și să o explici ca lumea. Bun, mergem mai departe. Deci asta la Bitcoin aici. Bitcoin în continuare stă în range. E posibil corecții pe termen scurt, totuși pe termen median. Vom vedea. O mutare în probabilitate destul de bună. Hai să mergem și la Ether aici. De ce nu? Ether rămâne aceeași idee, adică nimic nu s-a schimbat cu o mutare în regiunile astea de aici, la fel ca pe Bitcoin. Stă mai bine decât Bitcoin, după cum am văzut, deoarece ți-a ținut 2000 mai multă vreme decât ți-a ținut Bitcoin 70.000, adică nivelul ăsta de aici, destul de relevant.
S-a testat de mai multe ori 55 EMA, n-a putut să țină aici. Acum va fi un pas important dacă mâine va putea ține măcar 2160. Măcar 2160, care e posibil să-l corecteze mâine dacă ne uităm pe time frame-urile mai mici. Da, aici e foarte posibil, plus că ăștia ați văzut, una caldă, una rece, una caldă, una rece. Deci volatilitatea o să mai fie aici. Daily în continuare bine, n-a mai fost aici, nu mai fost în zona asta din august 2013, deci atât de rău e în cripto în momentul de față că ăsta pe daily RSI-ul n-a mai putut ajunge aici, ok, în regiunea asta. Stocasticul a mai ajuns și se poate vedea, de asta e predispus la o corecție, iar dacă ne uităm la MACD se poate vedea că ai aici un cross la fel ca pe Bitcoin. Da, în continuare weekly-ul e favorabil pentru tauri, o închidere săptămâna asta pentru ETH ar schimba trendul peste regiunea de 2178 și e foarte posibil să o vedem după cum arată aici, arată bine. După cum vedem n-am mai închis o săptămână peste nivelul ăsta din ianuarie 2026, de la începutul anului. Deci dacă avem de la începutul anului o închidere, deci câte săptămâni sunt aici? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asta ar fi ar 10-a, deci dacă a 10-a săptămână în sfârșit vom avea închidere peste range-ul ăsta, da, în următoarele 2 săptămâni șanse foarte bune la fel ca la Bitcoin. 200 moving average, 2435, 21 EMA 2500 și apoi probabil chiar 2800 aici pentru ETH și poate mai sus. Vom vedea. Începe să arate din ce în ce mai mult cu ce s-a întâmplat aici în aprilie 2025, aprilie 2025, aprilie 2026, la un an distanță. Ce să vezi, ce să nu crezi, matricea interesantă. La fel ca pe Bitcoin, RSI-ul aici are spațiu de manevră spart, în sfârșit un tren descendent, stocastic cu același lucru, are spațiu de manevră mare în zona superioară, iar MACD e aproape de cross, iar crossurile astea nu sunt de glumit cu ele pentru ETH și Bitcoin pe weekly din zonele astea. Ne-am uitat pe monthly aici, la monthly în continuare, vezi, la ETH și NAI. Ai vrea, uite, în octombrie 2022 când ai pus bottom-ul aici, ai văzut în sfârșit că sellerii dau înapoi. Ai văzut o candelă roz aici, la fel probabil și în cazurile precedente din trecut, ăsta n-are prea multă istorie, ia să ne uităm pe altceva aici. Da, în 2020 la fel, ai văzut aici lucruri bune, inclusiv în 2019 când am mai cedat bear market-ul ai mai văzut lucruri cât de decente, dar la fel ai vrea și aici, uite, în 2025 când au cedat aceste în aprilie 2025, următoarea lună mai a fost așa. Asta vrei să vezi aici, deci maiul, pentru cei care urmăresc analiza tehnică și histogramă pe monthly, care astea mai dau rezultat pe time frame-uri mai mari, vrei luna mai să vină cu un bounce mare și cu măcar aici la histogramă urcare, plus un cross pe weekly și atunci da, avem o confirmare, poate un raliu mai sustenabil pe vară aici, care te-ar putea duce, poate chiar în regiunile de 3800 pe vară pentru ETH. Bun. Ce mai vedem la ETH și tot la fel ca Bitcoin, 200 moving average și ziceam, vedem când atinge 2850, sub 2850 pentru a spera la un retest în zona respectivă, pe care la fel și ETH și l-a făcut aici, aproape în regiunile astea, de vreo când a avut corecții mai mari ca cea din 2022, a testat 200 moving average aici, a încercat, n-a putut, ok, se poate vedea aici a testat, aici nu, linia roșie și aici din nou ai putea avea o încercare mai mare la acest retest. Nu mai zicem aici, când ai capitulat în range-ul ăsta, ai testat 200 moving average și aici a fost rezistența mare. La fel cred că va veni și aici, rezistența mai mare va fi la 200 moving average când îl va testa pentru ETH. Și aviz celor care vor să shorteze. Bun. Dacă ne uităm și aici ai avut chiar o mutare mai mare spre 200 moving average în 2018, apoi n-ai mai avut deloc până în 2019, când uite, aici ai venit aproape de regiunea asta, ai rejectat și apoi ai urcat peste, ai găsit suport și s-a terminat bear-ul cu o urcare un pic mai mare. Asta vrei să vezi pentru o confirmare bullish, urcare peste 200, suport și all the way up. Bun, deci 200 e predispus în următoarele 2 săptămâni și pentru ETH și pentru Bitcoin. Ăla e targetul, țineți-l părat, dar 200 moving average destul de simplist. Bun, ce mai avem aici de analizat? ETH, BTC, nu nimic așa de wow. Bun, UST.D. Bun. Chat-ul din nou se vede ciudat. Am văzut că e de la limbă, dar nu pot să o schimb limba din YouTube. YouTube-ul și el se... Bun. Pe patron ne scrie că oferta este valabilă până pe 21 martie. Nu, încă este. A fost prelungită, ok? A fost prelungită. Deci poți să te înscrii pentru 25 de USDC plus șansa la un iPhone. Ok.
Bun. Este din câte știu eu, asta este apăs pe link. Nu știu la care te referi, la cea cu iPhone-ul încă este 100% valabilă. Ok. Imediat. Bun, pare că asta cu 25 de USDC nu mai e valabilă, dar o prelungim și pe asta de mâine, ok? Deci mai așteaptă până mâine că o prelungim și pe asta cu 25 de USDC. Aia cu iPhone nu este valabilă, asta momentan nu, dar de mâine o prelungim și pe asta, ok? Aici pare că a expirat. Ai văzut bine, o prelungim de mâine, ok? Și pe asta încă o dată cu 25 de USDC plus la iPhone în continuare poți, da? Trebuie să strângă 40 de persoane, cred că avem vreo 20 momentan, deci suntem pe la jumate. Că nu se mai înscrie nimeni acum pe nicăieri, având în vedere situația din cripto. Bun. Mergem mai departe. UST.de și continuăm aici. UST.de 7.8 aici pentru UST.de și UST.de zice că vei avea o corecție mâine pentru că din nou vrea o reacție în 7.82. După cum se poate vedea. Cred că ceva de genul ăsta va încerca și ulterior în sfârșit vom vedea și la asta 200 moving average, când vom vedea 200 moving average și la Bitcoin, okay? Și la ETH. Vom vedea asta cel mai probabil la UST.de, dar pe termen scurt pare că vrea să urce un pic. Ne-am uitat de mult la Total 3, să vedem ce se întâmplă. Total 3. 710 miliarde pentru Total 3, în continuare în același range, nu e rău, se reacumulează la fel ca Ether aici de vreo 5 ani de zile, nu e rău. Trebuie să ține 200 moving average care vine undeva pe la 611 pentru ca trendul ăsta ulterior să aibă o reacție, dar nu pare că va veni mai devreme de 2027 reacția asta pentru Total 3 de aici. În 2026, da, te poți aștepta din nou la ceva de genul ăsta. Arată ca aurul în reacumulare, dacă mai țineți minte. Arată foarte similar. Foarte similar cu aurul de aici. Uite, vă arăt. Foarte similar cu aurul de aici, înainte de acest mega breakout. Uite, arată regiunea asta și arată ca range-ul ăsta de aici, ok? Asta, după cum poți să observi, a mai avut un dip major aici, da? Un pic sub 200 moving average, înainte să-și revină real. Dacă și pe Total 3 va fi același lucru. Și ne va epuiza de tot ce vor mai rămâne 7 și când piața va crește, numai 7 vor face bani. Dintre noi, cât eram la început. Bun, 710. Deci dacă ar face același lucru ca aur, ar însemna că mai ai un bounce de genul ăsta și apoi mai ai o ultimă capitulare și de-abia apoi vei vedea mutarea pentru Total 3. Bun. La altcoinuri, NSG aici spune un bounce după ce a picat 99,9%, măcar până în 5 cenți ar putea să o ducă. Ca SPR-ul mai am ceva frimituri, hai cu el înapoi în range-urile astea ca să scap din frimiturile alea pe care le mai am. Compo aici face ceva, odată ce a spart nivelul de 28 nu mi se pare relevant. Ceea ce mi se pare relevant că mai are niște volum, dar în rest poate să facă un bounce, da, până aici. Okay. Până în range-ul ăsta ar putea duce. Mai sus, mai greu. Ne uităm și la Nasdaq și la S&P imediat. BIM-ul nu mi se pare în continuare mort, dar hai să vedem corecția. 96% tipică pentru o criptomonedă. Cred că ar putea încerca un bottom și ulterior ai putea vedea din nou range-urile superioare. Are ceva utility acest BIM. Destul de ok, de asta și l-am în portofoliu de bază, dar a performat execrabil. Am procentaj mic din portofoliu, nu știu, cred că total, cred că vreo 2%. UST.de, SEI, ok, SEI poate să facă un bounce, dar până când nu urcă peste 7.2, nimic relevant. Dacă aveți super chat-uri acum, deoarece o să ieșim în câteva minute, UAE seeks to ensure Iran commitment to Hormuz reopening. Ok, deci mix feelings aici. Mix feelings. Bun, SEI poate să facă un bounce, dar dacă te uiți din top în bottom, mai minus 95. Minus 98 ar fi pe la 2 cenți. Dacă s-ar duce la minus 98, nu cred că ar șoca pe nimeni ca ulterior să-ți aibă un bounce mai mare înapoi în range-urile astea de aici pentru asta. Okay, în regiunea asta. Și de aici ar fi, dacă s-ar duce aici, ar fi un 1356% din zonele astea. Un altcoin season în sine ar fi o mutare de genul ăsta pentru SEI. Ar putea veni nici mai devreme, dar momentan n-ai un button confirmat.
Ce mai observăm? Etena, portofoliu de risc, da, nu-mi place că a picat sub regiunea asta, dar și ăsta ar mai putea, un 0052, un 0025, regiunea asta de aici, dar ulterior cred că și asta va avea un raliu destul de mare în următorul an. Circle-ul slab, ziceam de shortat în continuare orice bounce peste 105, n-a atins 105, apropo, fac acest update în fiecare luni, aveți și versiunea free pe care o puteți accesa de aici, care și ea e foarte bună, dar aveți și versiunea din Patreon care este premium, unde arăt și ce aș vrea să tranzacționez, dar o puteți găsi de fiecare dată în secțiunea de update în fiecare luni, ca ceasul elvețian o găsiți aici ca să puteți vedea o idee despre cum văd eu piața. Okay? Bun, la Circle în continuare slab, nu mă grăbesc, ăsta arată bearish, mai ales după ce a picat sub 114, cred că se va întoarce minim pe gap-ul ăsta de la 64. Minim și vedem acolo ce se întâmplă cu el. Dacă se întâmplă ceva sau nu. Bun, mă lasă și vocea. Arbitrum, știu că e cerut de mulți. Am și eu un portofoliu de bază, ceva Arbitrum care a performat execrabil. Partea bună că îți ține un pic 992 aici și pe la 10 cenți. Cred că ăsta ar putea pune un raliu spre range-urile astea, da, momentan nu este cât a picat din top. A picat 96%, 98% ar fi pe aici, că nu e exclus, dar aici pe acest trend se poate vedea descendent. Ai putea avea încă o dată o ieșire de genul ăsta, dar ulterior cred că asta va fi tendința pentru acest arbitru. De ieșire măcar spre range-urile astea. De aici. Și atunci nu mai go să-mi scot banii, o să și fac banii aici pe această poziție. Iar Arbitrum se poate vedea că ai ceva volume de cumpărare aici, dar și de vânzare, dar ai și ceva cumpărători. Cred că la un moment dat va avea un raliu mai sustenabil. Ea, nici asta nu cred că e moartă de tot, dar e destul de moartă spre deosebire de altele. Vedem aici că deja a capitulat 98%. Asta poți să te gândești că da, range-ul ăsta ar putea să fie unul de bottom cu o reacție mai mare. Reacție care pe bull ar putea veni pe aici. Zonele astea trasate. 1.38, 2.06 și cum ziceam poate 5. Asta ar fi reacția. Da, cam atât. Okay. Cam atât. Mai sus, mai greu, dacă nu vine cu ceva, nu știu, super senzațional, ceva nou, atunci da, te poți gândi și la alte lucruri de la TIA. În sfârșit a rejectat tot RSI-ul, ești într-o regiune interesantă pentru ea aici, n-am mai acumulat, am suficientă. TIA, dacă pică sub 25 vom vedea ce se întâmplă acolo. AVE 84, aici am baiul pe AVE undeva la 80, din nou rămâne relevantă regiunea asta pentru AVE de 80, dacă se întoarce într-o zonă de acumulare un pic mai extinsă. Solana printre cele mai slabe, ok? Se poate vedea de ce. Dacă m-aș uita la ceva să fiu bearish pe piețele de cripto, ar fi Solana. Pentru că dacă te uiți aici la Solana, ai range-ul ăsta și arată foarte slab. Foarte, foarte slab. Dacă te uiți pe weekly arată slab, adică mai slab și ca Bitcoin și ca ETH, ai și selling pressure și ai zice că se duce direct aici, adică direct în 38. Unde e asta de acumulat? Sub 50 măcar, sub 46, 38, 23, range-urile astea de aici ar fi de acumulat pentru Solana. Dacă ai răbdare pe ea pentru următorul ciclu, gen 90%, acum ar putea lua doar 86%, gen 46, 39, aici ar putea să fie range-ul. Față de cazul precedent când a luat minus 97. Okay? Minus 97 e destul de mult. Acum poate ia minus 91. Minus 90. Ar putea duce minus 90. De asta zic. Astea 3 range-uri. Aici probabil va face bottom-ul această Solana la un moment dat în timp. Dar ține cont că dacă cumperi aici, faci un bottom anul ăsta, poți să-ți faci un plan pentru ea pentru 4 ani. Adică până în 2030, după cum am vorbit mai devreme, ca să întoarcă în range-urile astea superioare. Feciu, ok, nu e atât de dezamăgitor, e în portofoliul meu de bază, dar nu e atât de dezamăgitor ca altele, pentru că am prețul mediu pe la 50 de cenți undeva pe aici. Nu e o dezamăgire prea mare, cred că va trece peste range-ul ăsta la un moment dat, arată binișor, are și volume față de altele, dar vedem să confirme un subsol aici. Ăsta e în regiunea de bottom clasică, după cum se poate vedea, minus 98% aici, minus 95% aici și acum a luat minus 97%, deci în același range. Ai putea să te gândești la un all-time high? Da, pe ceva de genul ăsta ai putea să te gândești la un all-time high pe fetch, dar nu mai trebuie să dea greșul pe care l-a dat până acum.
trebuie să vină cu ceva interesant. Link-ul, atâta timp cât e sub 10 până în 5 voi fi cumpărător pentru Link. Nu mi se pare un proiect mort absolut deloc, mi se pare doar utility în lateral. Utility în lateral îmi place. Okay? Cât va ține, voi cumpăra. Voi fi aici când Link, dacă va sparge regiunea asta de 34, se face într-o 100, voi fi acolo. Voi fi acolo să-mi iau niște profit, să mă retrag pe o insulă, dar nu pot, că tot trebuie să fac ceva. Bun. Injective avem din nou la nivel de interesant de bottom 2413 aici, destul de relevant. Suiu 0.92 pentru Sui. Nimic wow, dar Sui cred că va rămâne relevant pe următorul ciclu, da. Cred că are șanse de all-time high, dar pe termen scurt are niște sellere aici. Avem 65-40, nivel foarte important pentru acest Sui. Dacă atinge, din nou voi fi cumpărător. ZK-ul îl mențin în portofoliu de risc, n-am avut atât de mare încredere să-l pun în bază. Bearish în continuare, vom vedea pe unde e bottom-ul, hai să vedem cât a luat momentan din top. Minus 94, minus 98 ar fi la 0,0050, undeva pe aici. Pentru minus 98%. Minus 96% ar fi mai aproape. Ar fi undeva pe la 1 cent. Deci sub 1 cent voi mai cumpăra pe acest ZK. Pentru că ulterior cred că și ăsta va avea o reacție bună. Acum măcar dacă prin 3 play-uri din toate astea o să fiu fericit. Adică înapoi la all-time high. Deoarece îmi va scoate din pierderile celelalte. Bun, de urmări Hyperliquid. Hyperliquid încă aștept, la fel ca la Circle. Urmăresc Hyperliquid și Circle ca player pe acțiuni și pe cripto mai majore. Dar în continuare nu-mi place ce văd aici pentru Hyperliquid și cred că ar putea vedea zile mai proaste. Adică ar putea vedea măcar 30. Cred că între 30 și 20 aș putea începe prin DCA aici. Dacă eu cred că ăsta se va duce la 200 plus, nu cred că e atât de relevant dacă îl cumpăr la 30 sau 20. Okay? Dacă cred că se va duce undeva pe la 200 acest Hyperliquid pe următorul ciclu. Acum, pe unde aș vrea media, dacă media e la 20 în final, adică dacă iau prima zonă la 30, dacă iau la 20 și apoi, nu știu, să duce cu capitulare pe la 13 și îmi fac o medie pe la 20, eu sunt fericit, ok, pentru Hyperliquid ca să rulez pe urmă pe la 200, adică un 10x pentru așa ceva decent. Asterul stablecoin îl am și pe ăsta, media, mi-am tras în jos pe Aster, nu știu, e undeva pe $1, undeva spre $1. Pe aici, dacă se mai întoarce la 0.4, voi mai lua ceva. Asta e un play mai speculativ, portofoliu de risc, dar dacă se întoarce în zonele astea, 5, din nou să fie un play speculativ bun. Pengu mențin poziția pe care o am de pe la 0.08, pe aici mai adaug doar dacă se întoarce sub 0.05 pentru Pengu. Atât. Morpho 1 interesant, dar a dat prea mult, la fel ca și Hyperliquid. M-ar interesa sub $1 dacă se poate. Aici mi se pare din nou prea sus, dar Morpho interesant. Îl țin pe radar, asta e destul de clar aici pentru un entry. 0 și ăsta s-a ținut bine de acum de înapoi, e posibil și ăsta să vină din nou sub $1 DCA pe ăsta dacă îți place și vrei să-ți asumi un mic risc pe piață. Ce mai avem pe aici? Walrus, adăugăm aici Monad. Ok, Monad, am zis că îl adăugăm pe Monad, ok. Monad, uite ce grafic e ăsta, băi, incredibil așa ceva. Azi vedem cât a capitulat Monad de aici. A capitulat 98%. Wow, ăsta e graficul. Deja 98% a luat? Deja? Bun. Deja a luat așa ceva? Pe Coinbase nu ți arată chiar așa. E MonUSD, nu? Ia să ne uităm. Binance nu e? Sau? Ia, Tether. Da. Minus 88 îl vedem aici la sută. Depinde pe ce te uiți. Dar a luat destul de mult. Hai să ne uităm pe ăsta. S-a dus până în 1.03. Nu știm neapărat dacă s-a dus până acolo. Dar Monadul la 0.03 în momentul de față. Dar interesant aici. Mi se pare interesant pentru o poziționare range-ul ăsta pentru Monad.
Dar din nou, speculativ play. Dar ar putea avea o reacție bună pe următorul ciclu. Ia să ne uităm aici pe ce loc e Monad. Mergem înapoi pe danielniță.ro și căutăm Monad la zona de criptomonede. Imediat. Monad. Bun, îl vedem aici, căutăm cripto și găsim Monadul pe locul 98, 331 de milioane. Slab, da. Nu e rău, capitalizarea e mică aici pentru Monad, ce e drept. Se poate vedea. Capitalizare micuță, dacă ne uităm aici la risc median ne zice. Apropo, am băgat și riscul pe criptomonede aici. Bun, după volum în general. Da, Monadul binișor aici la zona asta. Ar putea să ducă și mai jos capitalizarea, nu știu, spre 100 de milioane. Nu știu. Pare interesant acum față de pe unde s-a listat. Okay? Pare interesant și îl adăugăm pe radar aici. Cred că zona asta măcar ar putea să o închidă. O să găsesc eu un grafic mai bun pentru el. Monad. Mun USD. Mun. Care e graficul mai bun? Ia să ne uităm. Cred că Binance-ul din ce am văzut până acum era poate un MXC. MXC nu e ce trebuie. Bun, o să găsesc eu un grafic cu el mai bun, dar îl lăsăm pe ăsta momentan. Da, interesant aici. Deja a luat o corecție destul de baban aici, undeva la 0016. Interesant, de ținut pe radar zona asta de 0016 sau spre un cent spre Monad, în caz că se duce poate un pic sub un cent, deoarece cred că ar putea să fie un play și pentru mine, pentru un portofoliu de risc aici, acest Monad. Le țin sub observație. Bun, hai să vedem și pe acțiuni la final de program. 2 ore 17 minute. Ce urcă aici? Avem Carnival Corporation, care e într-un trend decent aici pe termen scurt. E posibil să-l vezi un pic mai sus, pe un breakout la 38 la un moment dat. Kospi aici, nu, bine, pe Coreea de Sud, bine odată ce s-a deschis această strâmtoare, dar tot cred că va face un chop aici, range-ul ăsta. Meta 611 a avut spike și acum dă un pic înapoi, tot un pic de distribuție vedem pe Meta aici, dar totuși trend ok atâta timp când nu pierde 492. Sub 492 încep problemele reale pentru Meta, dacă ne uităm, și aici e și 200 moving average. Sub 200 moving average încep problemele reale, cum ai văzut la Microsoft. Airbnb, în sfârșit mă gândesc la o poziție, dar măcar aș vrea sub 100 dacă îmi dă posibilitatea. Baba, un pic de bounce, dar ulterior posibil să vină spre 200 moving average. Plug Power, bine. Ulterior cred că vom vedea 7 de la Plug Power. În primă fază 3-3. Google, bine, în continuare Google, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 271 de aici, relevant. Mai bine decât multe. De exemplu, mai bine decât Amazon, dar și Amazonul bine atâta timp cât ține nivelul de $200. Amazonul aș vrea, v-am zis, un pic mai jos. Moderna 51, Moderna în continuare, long play pentru Moderna aici, ulterior cred că vom vedea 69, posibil să mai stagneze un pic aici, dar ulterior cred că vom vedea 69, 75. Nasdaq-ul, bun, asta era esența, trasată 24.000, a urcat peste, dar acum găsești o rejectare destul de dură la 25.000. 25.000, nivel mare, greu. Nivel greu și pare că ți-a lăsat și un gap pe daily aici. A făcut gap up la deschidere. Cred că mâine va face gap down la 24.000. Sau vineri la inflație. Bun, ce mai găsim? S&P-ul, da, 6800 era, 6750, 6800, v-am zis, nivelurile astea de urmărit, la rezistență. Gap down, gap ăsta probabil și el va fi închis. Aici undeva la 6662, urmăriți pentru zilele viitoare. MSTR-ul bearish în continuare. Dacă ar fi ceva bearish pe Bitcoin, ar fi MSTR-ul care ar putea veni la 82. Țineți pe radar 82 ca și suport. Nvidia 181 și adă un pic înapoi. Bearish doar sub 166, atunci încep problemele reale. Iar Sofiu tot bearish. Ziceam în update-ul de pe Patreon de luni că 19.2 e interesant pentru shortat. N-a atins. Cred că ulterior vom vedea 11. Am vândut o parte din Sofie aici. Vreau să mai reau poziția? Da. Sunt 40% în cash în acțiune. Asta ca să știți.
Aici ar fi undeva 1162 nivelul ăsta. Bun, cam atât. Aurul, ziceam și în update-ul de luni din Patreon că prima dată, acum 2 săptămâni ziceam că 4750 de shortat prima dată, regiunea asta și apoi am zis că probabil iar va retesta regiunea asta, deci 4700 ca ulterior să meargă mai jos. Să vină undeva înapoi la 4395. Week-ul ăsta de aici probabil va mai fi retestat odată ca să facă dublu subsol și apoi poate din nou spre 5000 pe vară. Coin din nou slab, dacă e ceva bearish. Coin aici îți arată că Bitcoin ar putea corecta mâine, dar coin și cu MSTR, bearish amândouă. Probabil coin 105. Coin de acumulare sub 100. Cine vrea, cine mai poftește, cine mai dorește, nu ca sfat financiar, dar pe acolo ar fi. Iar Tesla are suport 330, dar bearish, între cele mai bearish așa pe tech, au avut livrările slabe. Slabe. Și uite, ETH pică sub 2200, nici n-am mai așteptat ziua de mâine. Bun, Equinor, bun, 42, e la o regiune critică aici, poate ceva reacții pe termen scurt, dar ulterior cred că îl va sparge, reacții pe termen scurt bearish, înspre 34 ar fi. Vixul, uite, 35, era aproape aici, dacă mai ținea un pic, făcea un shoot-up în 47 și era de cumpărat. Dar acum nu. Bun. Cam pe atât pe aici. Hai să vedem la commodities, să ne uităm la Brent. Bun, dacă acțiunile au reacționat așa, acum Brent-ul se poate observa aici că nu mai e de shortat, da? Și acum poți să te gândești la niște longuri aici pe Brent pe termen scurt, pentru că vine finalul de săptămână. 101 ar putea Brent-ul să ducă. Aici erau de închis, aici era de închis, aici era de închis, aici erau de închis shorturile în regiunea asta, aici erau de luat shorturi, aici, ai avut 3 zone, poate și asta, da, aici n-am mai atins 110. Ok? Aici din nou, același play, în zonele astea cât de cât long, ai zona asta 86, 79, 72 și în zonele de short doar peste 110, ai avea 110, 115, 123. Cam atât pentru petrol, dar pare că va face bounce aici, din nou spre final de săptămână, similar ca în cazurile precedente, matricea e matrice în continuare. Iar oil crude și el face un bounce de la minus 15% la minus 10 momentan aici, dar și ăsta probabil va stagna. Ce cred că se va întâmpla cu petrolul? Cred că petrolul va sta în lateral aici o perioadă până în 77, 80, o perioadă de timp, până în 105, range-ul ăsta de aici cred că va sta o perioadă de timp. Da, nu va fi atât de rău cât petrolul la 150 sau peste 100. Bun, gazul natural și mai slab, ulterior cred că vom da la 2 pentru gazul natural. V-am zis și play-ul pe petrol. Bun, ce cred că se va întâmpla mâine, adică vine finalul săptămână, e inversul începutului de săptămână. Bun, ce mai vedem aici? Metale, altceva, TLT-urile, nimic pe US10, așteaptă inflația să vadă aici. Inflația vine mare, astea vor pompa. Inflația vine în așteptare, vor face dump. US2, la fel, nimic relevant, iar TLT-ul lateral, țineți ochii pe 83-81. Bun, cred că l-am analizat pe toate, nu știu dacă am ratat ceva relevant. Cam astea au fost subiectele pentru astăzi, 2 ore și 24 de minute. Ne auzim săptămâna viitoare. Dacă se întâmplă ceva, nu știu, super fenomenal, vom face și live-uri de urgență. Mă găsiți pe Twitter, Real Daniel Niță, mă găsiți pe Instagram, Real Daniel Niță. Dați join în Discord dacă vreți o comunitate pe zona de investiții, se investește în cripto, în acțiuni, în petrol, în orice, ok, în această comunitate. Aveți și comunitatea de Patreon, printre cele mai mari din România, de fapt cea mai mare din România, o găsiți în descriere, aveți toate linkurile în descriere, țineți ochii și pe deal-ul pentru un iPhone 17 pe Bybit, mâine vom prelugi și această cu depune 100 și lua 25 de pe Bybit. Aveți aici toate linkurile în descriere. Dacă v-a plăcut, butonul de like și rămânem conectați la toată nebunia asta de aici. Dacă mai vreți să discutăm despre ceva acum pe final de program, putem discuta despre ce vreți voi acum. Dacă aveți subiecte, întrebări, mai stăm câteva minute pentru ele aici. Le citesc imediat. Pare că și-a revenit YouTube-ul, Doamne ajută. Acum pot să văd comentariile în limba maternă.
Nu vezi că BTC să meargă spre 67 până la final de săptămână? Depinde cât de mult se ceartă ăștia. 68 aș putea vedea. Bun. Bun, ce întrebări mai aveți? Ok? S-a închis din nou strâmtoarea? Nu știu momentan. Tia m-a terminat, sper să-și revină curând în circa 10 ani. Depinde ce medie ai pe ea. Bun. Bun. Tia la 03 mă amintesc când au promovat tot felul de Crypto Bros la $20. Nu știu la cine te referi. Am avut o idee pe Tia, dacă ții minte, sub $10 de intrare. Am zis că nu bag mai mult de 2% din portofoliu în ea. Putea să dea rezultat dacă era la 100 acum, desigur. Toată lumea zicea că e super mare și tare. Astea sunt criptomonedele în general. Fie îți pompează foarte tare, fie când intri în ele îți iau minus 90%. Se întâmplă. Se întâmplă, de asta trebuie să ai risk management și să nu bagi casa în ceva de genul ăsta. Bun, Egol va fi o surpriză mare pentru toată lumea, dar sub nici caz all-time high. Dar ar putea să fie o surpriză, dar all-time high, dacă atinge 100, deja o să fie o surpriză mare și la TIA dacă atinge $5-10, cred că ar fi din nou bine, adică ar fi bine, nesperat pentru mulți. Bun, ce mindset trebuie să avem în această etapă? E destul de simplu, la nivel de tranzacționare, dacă vrei să ai un mindset pe termen mai scurt, adică dacă ai profit, îl iei, deoarece, după cum vezi, în continuare vom sta în acest ciop încă vreo 2 săptămâni. Da, am trecut de primul deadline cu brio, piețele au pompat, după cum făceam și în video de ieri, dar după cum ați văzut, din nou acum avem situație neprevăzută, că se închide, se deschide, rămâne, nu rămâne acest deal, în continuare vei fi în acea situație. Dacă shortezi petrolul, ia profit, dacă shortezi cripto, ia profit, dacă dai long pe cripto și ți iese, ia profit, ele rapid, ok? Deoarece momentan încă o să rămâi în ciop o perioadă de timp. La nivel de investiții, ce mindset trebuie să ai pentru perioada viitoare? Un mindset pe termen lung, adică dacă ai un portofoliu, gândește-l pe termen lung, dacă ai lucruri care nu au performat și acum poate ai o pierdere, încearcă să vezi ce ai greșit, încearcă să vezi de ce ai pus atât de mult într-o poziție și atât de puțin într-o altă poziție care ți-a fost câștigătoare, încearcă să-l reabilitezi portofoliu, deoarece nu e nimic pierdut în ceea ce înseamnă un portofoliu de investiții și încearcă din nou să ți-l faci corect de data asta. Asta ar fi lucrurile de mindset pentru perioada viitoare. La nivel de așteptare de piețele vor mai rămâne volatile probabil 2 săptămâni și cel mai probabil după vom vedea o urcare un pic mai sustenabilă, mai ales pe durata verii. Și apoi vom vedea cât de mult poate urca piața în zona respectivă. După ce se termină acest conflict și ce probleme mai vin, plus noul șef al Fed, să vedem ce zice, deoarece mai avem un FOMC cu Jerome Powell și apoi din iunie vine noul șef al Rezervei Federale și vom vedea Kevin Warsh și vom vedea ce zice și el la nivel de politică monetară. Okay? Cam asta ar fi așteptările. La nivel de investiții mai speculative, din nou nu e un regim prea plăcut momentan pentru ele, nu au fost în ultimii ani de zile, având în vedere toată demența prin care am trecut împreună, dar ar putea veni spre un nivel mai bun tot pe durata verii și zona de risc on. Okay? Cam atât, dar până atunci, răbdare, plan, investiții în continuare, nu renunța, pentru că nimeni n-a făcut totul perfect din prima, ok? Nici măcar Buffett, nici măcar investitorii mari, nu renunța, ia ușor, vezi că îți permiți să investești de fiecare dată cu cap și o să poți să vezi că o să bați în următorii ani majoritatea investitorilor din toate zonele. Poți să ai și portofoliu de criptomonede, nu te gândi la extreme niciodată, da? Poți să ai și investiții de acțiuni, poți să ai ce vrei tu dacă ai într-un mod corect și bine împărțit, la fel și la tranzacționare. Poți să tranzacționezi ce vrei tu, dacă poți să-ți permiți poziția respectivă, dacă și știi ce faci în poziția respectivă pe care o iei. Bun. Mai departe, cum pot verifica dacă moneda are sau nu utilitate? Exemplu AVAX. AVAX are utilitate, dar numai utilitatea este cea care va face diferența. AVAX are utilitate, da, pe zona de blockchain de layer 1, se construiește în continuare peste AVAX, numai că are și concurență mare. AVAX nu e principalul layer 1. Ai ETH, ai Solana, o să ai și Hyperliquid, ai și BNB, adică, înțelegi? Ai utility, dar ai și contracandidați și lichiditatea se duce spre contracandidați, după cum observi în momentul de față. Okay?
Bun. Și pare de Clarity se va aproba? Da, se va aproba anul ăsta, tot așa, mai-iunie cel mai probabil. Mă duc pe tir să fac bani de TIA. Marius, mai bine nu faci bani de TIA, ci poate faci bani de un portofoliu mai echilibrat. Dar da, e o idee bună, plus că vin vremuri complicate la nivel de economie, mai ales în România. Okay. O analiză pe JP225. Ce este JP225? JP225. Ok, Japan 225 CFG. Ok, bun. Forex Index pe CFD. Ăsta. Arată bine. Pe Japonia. Arată bine aici. Atâta timp cât ține suport în regiunea asta, arată destul de bine la macro, plus că ai văzut aici un dip sub nivelul ăsta, fake out, ăsta face all-time high. Probabil undeva 65.400, 67.000, poate chiar 70.000. Arată bine, un grafic de genul ăsta vrei să fii investit în, dar după cum o vezi și ăsta a stat din 2000 până în 2015. 15 ani în lateral și de-abia apoi a făcut asta. Okay. Cu cât ceva stă mai mult în lateral, cu atât breakout-ul nu numai că va fi mai mare, dar va fi și mai sustenabil în timp, după cum se poate vedea. La ceva cu utility real. Bun. Bun, mai departe, ce mai vedem aici? ICP, ultima oară o analiză. Nu s-a schimbat nimic, să știi. Nu s-a schimbat nimic la nivel de analiză aici pentru ICP, n-ați ține așa ceva pe termen lung. Partea bună din poveste e că ai ceva volume și ai putea pompa 4, poate 9 într-un bull market, aici poate peste 10, dar cam atât. Nu te poți aștepta la mare lucruri de la asta, ok? Aici. Are contracandidați, are multe lucruri deficitare, tokenomics-ul deficitar și multe. Superciclu. Va veni și superciclul ăla, dar superciclul ăla vine după o perioadă lungă de lateral, după cum vezi. Bun, altceva? Cred că atât astăzi. Cred că e suficient. Durere, zice aici Cristian. Da, fără durere, unde ajungi? Daniel, deci putem deschide un short pe BTC ETH pe care să-l închidem în cursul zilei de mâine. Din nou, nu pot să dau sfaturi financiare, dar după cum observi cum arată piața, am zis tot ce am zis, ok? Aici, dacă ai sfat financiar, nu pot să zic că tu să shortezi ceva, pot doar să zic ce fac eu, ok? Bun. Bun. Mai departe, recomandați un broker pentru începători. Broker pentru începători, dacă vrei să deții acțiuni, adică să nu le tranzacționezi, să le deții pe termen lung, eToro ai în descriere. Poți cumpăra și le poți deține pe termen lung când vrei tu. Dacă vrei să tranzacționezi, nu e atât, adică să tranzacționezi în fiecare zi, să vin să cumperi, Atunci ai altceva. Ai Interactive Brokers, care mi se pare cel mai bun pe zona asta, poate un trading 212, dar și un tasty dacă tranzacționezi opțiuni. Cam astea trei ar fi din punctul ăsta de vedere. Și cu eToro, care e broker reglementar la nivel de Uniunea Europeană pentru acțiuni. Okay? Aveți că mai e și pe România, depinde din ce zone. Au fost 3 zile de Moon Baby, chiar a fost pe lună, da, au fost 3 zile de Moon Baby, a fost 3 ore de Moon Baby, după cum vezi s-au dat înapoi. Bun. Bun, ai dezlușit de tot împinge Trump piețele, de ce tot împinge Trump piețele în jos? Teoria cu Trump și de ce tot face această tevatură cu Iranul și nu încheie acest conflict, pe care poate să-l încheie. E faptul că vrea să țină piețele în jos o perioadă mai lungă de timp pentru ca ele să nu crească înainte de midterms atât de tare. Adică să nu crească acum și să corecteze midterms. Vrea să le țină cât mai aproape de mai în jos și din mai încolo să le dea drumul. Ok? Și să facă pacea și tot cele. Vine și campionatul mondial și atunci să ai un drum lin spre midterms care va fi în toamnă și toată lumea să fie fericită, americanii să fie fericiți. 401 cheiul de la americani în care toți investesc acolo pensiile și tot să fie foarte sus și de asta cel mai probabil Trump încearcă în momentul ăsta din răzputeri să facă această instabilitate la nivel de piețe financiare pentru a le ține în continuare jos. De ce? E mult mai ușor să duci S&P-ul din 6.000 în 8.000 decât e să-l duci din 7.500 în 10.000. Ok? Deci de asta vrea să arate bine, uite cât de bine a crescut bursa de la 6.000 sau de la 5.500 până la 8.000, wow, o creștere destul de bună doar în câteva luni de zile, ca să se laude pe tema asta. Deci asta mi se pare cea mai bună teorie în ceea ce privește de ce Trump vrea piețele jos în momentul
în momentul de față, ok? Și am mai și zis asta că a zis că momentan nu vede o corecție prea mare. Asta era când a atacat Iranul, că se aștepta la o corecție mai mare, vezi? Deci e destul de clar că vrea piețele financiare în jos acum și le vrea pompate în midterms după ce vine Kevin Warsh, plus cu tăieri de dobânzi, cu toate cele să le pompeze ca lumea să bage pe ultima 100 de metri. Ce va face dolarul în viitor? Crește sau scade? Scade din punctul meu de vedere. Dacă te referi la următorii 50 ani, o să scadă. Deja, după cum vezi, nici măcar în strâmtoarea Hormuz nu se mai plătește în dolari. Petrodolarul unde mai e? Bun. Crezi că poate AI să facă trading mai profitabil, iar tradingul să se schimbe pe viitor? Nu. AI în momentul de față nu poate să facă trading mai profitabil decât un trader. Poate să-ți dea niște idei, adică dacă tu ai un AI, tot tu trebuie să-i dai niște prompturi să-l fixezi. Că nu poate să facă el singur, nu e la nivelul ăla. Tot trebuie reglat, ok, într-un fel și trebuie să-i dai niște parametri în care să tranzacționeze, că altfel nu poate să facă. În viitor poate da, când va fi AI-ul, că are el portofel virtual și să tranzacționeze el singur, da. Oricum, 70% din tranzacționare e deja automatizată și în 2026, ok. Deci ne referim la aia instituțională, alea mari. Bun. Noi aici ne batem pe frimituri la nivel de tranzacționare și asta trebuie să înțelegi tu, să scoți măcar din tranzacționare ceva frimituri, că nu poți să scoți tu ce scot aia care tranzacționează cu sute de milioane în tranzacționare. Ea tranzacționează la alt nivel și în diferite feluri. Okay? Bun. Iar robotul tranzacționare nu există. Există, dar nu poți să ai tu acces la ei, că ea costă foarte mult, adică de la milioane în sus. Okay. Bun. 1-0 PSG. Mi-ai stricat seara. Glumesc, era de așteptat. Bun, vă las atunci să vă uitați la Champions League. Ținem legătura pe Instagram, v-am arătat, da? Deci Instagram ținem legătura aici, o să mai postez și short-uri și videouri separate. Am văzut că a prins destul de bine ăla de ieri. Puteți vedea aici Real Daniel Niță pe Instagram. Bam. Destul de bine, 17.400 de urmăritori, am și bifă pe toate. Dat și pe TikTok, am ajuns pe TikTok la 9.000 de urmăritori, mă găsiți și pe TikTok la fel. TikTok Real Daniel Niță. O să discutăm mai multe lucruri interesante în data viitoare, dar urmăriți-mă și pe aceste rețele de socializare dacă vreți să ținem legătura și desigur pe Twitter aici în timp real, de sunt pe Twitter, mă găsiți Real Daniel Niță, dau tweet-uri destul de des, faceți cont și pe danielniță.ro. Aproape 6.000 de oameni care și-au făcut cont, puteți intra și vedea toate lucrurile astea, că vă faceți cont, le puteți vedea în detaliu, puteți vedea și acțiuni și calendarul economic, puteți să faceți și portofoliu, aveți și update-ul săptămânal, aveți secțiunea de oferte, știrile, blogul, aveți și consultanță aici, tot ce aveți nevoie. Aici el o să crească din ce în ce mai mult, deci faceți cont de vreme, ok, pe danielniță.ro, unde puteți intra zilnic pentru a putea vedea ce se întâmplă cu piețele, mai ales, uite, la nivel de futures aici, când e piața închisă, puteți vedea cum se tranzacționează piața înainte de deschidere și desigur ce se va întâmpla cu inflația. Bun, cam atât, ne auzim următorul. Stay safe, much love, taco Trump, baby! Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la cap. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.